Bună seara, bun găsit, dragi prieteni, în cadrul acestei dezbateri interconfesionale. Sunt Tiberiu Nica, sunt gazda dumneavoastră pentru aproximativ 2 ore. Dragi prieteni, începem în seara aceasta o emisiune pe care nu o vom termina în urma celor 2 ore de dezbatere. Ea continuă și săptămâna viitoare. Am putea spune că e doar prima parte a emisiunii. Probabil că unii dintre dumneavoastră vă întrebați ce temă intenționăm să punem în discuție, de este atât de complicat, atât de grea, încât să nu epuizăm subiectul acesta în timpul celor 2 ore de discuție. Nu e vorba neapărat despre o temă în sine. În seara aceasta vrem să ne ocupăm de cele mai dificile pasaje din Sfânta Scriptură. Nu este adevărat că atunci când radioascultătorii și telespectatorii fideli ai acestui post au început să citească Sfânta Scriptură, să o studieze chiar, nu este adevărat că unii dintre dumneavoastră v-ați blocat în fața unor pasaje din Sfânta Scriptură? Sau poate și mai complicat pentru cititorul neavizat, neautorizat, pentru cititorul care prima dată a deschis Sfânta Scriptură? E posibil să fi găsit anumite elemente în Vechiul Testament care să nu mai corespundă cu elementele din Noul Testament. Întrebarea serii pentru radioascultători și telespectatori. Se contrazice pe ea însăși Sfânta Scriptură? Nu uitați, ea este alcătuită din 66 de cărți. Deci când vorbim de Biblie, vorbim pur și simplu de o bibliotecă. 66 de cărți. Întrebarea serii pentru radioascultători și pentru telespectatori. Se contrazice Sfânta Scriptură pe ea însăși? Și a doua întrebare pentru dumneavoastră. Care au fost pasajele care v-au creat cele mai multe probleme? Pentru cei ce ați citit măcar o singură dată în viață Sfânta Scriptură cap-coadă, adică de la Geneza până la Apocalipsa, care au fost pasajele din Sfânta Scriptură care v-au creat cele mai multe probleme? Îmi aduc aminte de o declarație, eu cred că este revelația lui Dumnezeu, este inspirația aici, cred din toată inima. Pavel i-a scris lui Timotei și în capitolul 3 din a doua carte către Timotei, începând cu versetul 15 mai departe, când Pavel îi spune lui Timotei, din pruncie cunoști Sfintele Scripturi care pot să-ți dea înțelepciunea care duce la credință, la mântuire prin credința în Iisus Hristos. În versetul 16 Pavel vine și spune, toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos. Toată este insuflată, toată este revelație, toată este inspirație, toată Scriptura este autorizată de Dumnezeu. Să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune, neprihănire. Iar concluzia Apostolului Pavel este pentru ca omul să fie echipat, pregătit din partea lui Dumnezeu cu daruri spirituale și cu revelația lui pentru orice lucrare bună. Dacă toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos, vă întreb, pasajele acelea greu de explicat, sunt și ele revelația lui Dumnezeu, sunt și ele inspirate? Pe de altă parte, îmi vine în minte o altă declarație. Deci am vorbit de declarația lui Pavel către Timotei. Acum îmi vine în minte o declarație a lui Petru despre cele 14 epistole ale apostolului Pavel. 2 Petru, capitolul 3, cu versetul 16 mai departe. După cum v-a scris și prea iubitul nostru frate Pavel, după înțelepciunea dată lui când vorbește despre toate lucrurile acestea. În ele, spune Petru, adică în cele 14 epistole ale Apostolului Pavel, sunt unele lucruri greu de înțeles. Deci, ce face Petru? Recunoaște că în epistolele Sfântului Pavel sunt unele lucruri greu de înțeles. Și mai departe continuă el, pe care cei neștiutori și nestatornici le răstălmăcesc ca și pe celelalte scripturi spre pierzarea lor. Și atunci întrebarea este, nu discutăm despre revelație, despre inspirație, despre interpretarea Scripturii în seara aceasta, ci pur și simplu ne ocupăm de pasajele dificile. Nu de toate, pentru că sunt foarte multe. Dar de câteva dintre cele complicate și dificile. Urmând ca săptămâna viitoare să continuăm ceea ce începem aici și acum. Puteți deja, pentru cei ce urmăriți emisiunea pe pagina oficială de Facebook Apostolului nostru, puteți să răspundeți la cele două întrebări. Dacă ați citit măcar o singură dată Sfânta Scriptură în viață, care sunt pasajele care v-au creat cele mai multe probleme? Și a doua întrebare, pentru dumneavoastră, 1. Dacă ați citit Sfânta Scriptură și 2. Care au fost pasajele care v-au creat cele mai multe probleme din Sfânta Scriptură? Puteți să ne scrieți în continuare pe telefon
0751400300 este numărul de telefon la care dumneavoastră ne puteți scrie. Puteți să trimiteți și pe WhatsApp la același număr de telefon. Ați văzut că de fiecare dată, în ultima parte a emisiunii, citesc din mesajele dumneavoastră. Acum, aș vrea să nu vă supărați, dar sunt unele care au aceeași idee și dacă citesc un mesaj, două, înseamnă că am răspuns pe segmentul acela tuturor celor ce au scris exact pe aceeași temă. Dați-mi voie să vă prezint invitații mei și ai dumneavoastră. Bună seara și bun venit, îi spun domnului conferențiar universitar doctor Octavian Baban. Dumnealui predă la Institutul Teologic Baptist din București. Bună seara! Mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Mă bucur mult! Mergem mai departe, bună seara și bun venit, îi spun domnului conferențiar universitar doctor Ciprian Terinte, dumnealui predă la Institutul Pentecostal din București. Bună seara, bun venit! Bună seara, bine v-am regăsit! Mergem mai departe, bună seara și bun venit, îi spun domnului lector universitar dr. Alexandru Mihailă. Părintele Alexandru Mihailă predă la Facultatea de Teologie Ortodoxă din București. Mulțumesc pentru invitație, bună seara! Părinte, dumneavoastră vă ocupați cu pasaje dificile din Sfânta Scriptură. Am văzut că zâmbeați când le vorbeam despre ele. Abia aștept să văd care este opinia dumneavoastră. Mergem mai departe. Bună seara și bun venit, îi spun domnului lector universitar dr. Pavel Chirițescu. Dumnealui predă la Institutul Teologic Timoteus din București și reprezintă în cadrul acestei dezbateri Biserica Creștină după Evanghelie. Bună seara. Și nouă, în ultimul rând, îi spunem bună seara și bun venit domnului profesor de Biblie Florin Lăiu. Dumnealui predă la Universitatea Adventus din Cernica. Domnule profesor, trebuie să știți că am ținut foarte mult să fiți prezent în cadrul acestei dezbateri, deoarece în urmă cu 4-5 ani de zile, împreună la o emisiune pe care o moderam la timpul acela, ne-am ocupat de pasaje dificile din Sfânta Scriptură. Și ați fost de mare folos, abia aștept să aflu care este opinia dumneavoastră. Mulțumesc, bine v-am regăsit. Vis-a-vis de textele pe care le vom pune în discuție. Dragi prieteni, înainte de a urmări primul material video, în zbor de pasăre adresez o întrebare tuturor invitaților, o singură întrebare este valabilă pentru toți și răspunsul este la fel de rapid, tot în zbor de pasăre. Întrebarea sună în felul următor și voi începe cu domnul profesor Baban. Care au fost pasajele pentru dumneavoastră care atunci când ați citit pentru prima dată Sfânta Scriptură sau a doua oară, nu mai contează, v-au creat cele mai multe probleme? Măcar unul. Cred că Geneza 1 și Iov 1. Geneza 1 și Iov 1. Iov 1, da. Nu cumva ați fost la dezbaterea despre Geneza 1 în urmă cu 2-3 săptămâni? Nu. Când am vorbit despre creație? Nu, dar mi-a fi plăcut. Ok, nu știu de ce rețin că ați fost dumneavoastră. Repetăm emisiunea, dacă ziceți. Ok, bine. A fost domnul Bunaci, aveți dreptate. Da. Foarte interesant. Chiar mă interesează opinia dumneavoastră să știu dacă dumneavoastră credeți într-o zi de 24 de ore literare în cadrul acelei săptămâni numită Săptămâna Creației. Bună întrebare. Dar poate într-o altă ocazie. Mulțumesc! Geneza 1 și Iov 1. Am reținut. Domnule Ciprian Tărinte, care au fost pasajele complicate care v-au creat cele mai multe probleme când ați citit pentru prima dată Sfânta Scriptură? Da, e mult spus, am citit Sfânta Scriptură. Aveam 10 ani când am pus mâna pentru prima dată pe un rest din Sfânta Scriptură. De fapt, erau 4 pagini despre care am aflat mai târziu că erau un rest dintr-un exemplar al Noului Testament care provenea din perioada în care mama mea era copil. Mi-a spus după aceea bunica, l-am găsit prin pod întâmplător. Și acolo era ultima pagină, ultima foaie din Evanghelia după Ioan și primele 3 din Evanghelia după Luca și primele 3 din Evanghelia după Ioan. Bineînțeles, din capitolul 1 din Evanghelia după Ioan, ideea nașterii din Dumnezeu, tuturor celor care cred le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Născuți, Ioan 1. Da, nu din voia firii lor, nici din voia firii vreun om, ci din Dumnezeu, ideea de a te naște din Dumnezeu, cum se poate face lucrul acesta? Mi-a fermentat mintea frage de multe vreme. Și să știți că e o taină și până acum. Așa pentru că nașterea asta o produce doar Duhul lui Dumnezeu. Este o taină. Nu putem explica pe cale logică rațională. Da. Era normal să aveți probleme la pasajul acesta din Sfânta Scriptură. Mergem mai departe. Părinte Alexandru Mihailă. Nu mi-amintesc ce pasaj m-a intrigat pentru prima dată, dar m-aș opri la cele în care se vorbește de sânge. Că Ilie i-a omorât pe profeții lui Baal sau că Uza, deși vrea să ajute chivotul să nu cadă, este străfulgerat și moare.
Sau faptul că Moise a omorât un om. Asta mi se părea foarte... Cum un om al lui Dumnezeu să comită crime. Poate că asta m-a intrigat. Deci acolo unde se lasă cu vărsare de sânge... Da. Nu mai spun de cartea Iosua sau de pasajele din Deuteronom în care Dumnezeu poruncește de-a dreptul să fie exterminați săracii cananiți. Am înțeles. Ok, mergem mai departe. Domnule profesor Chilisescu. Cred că în citirea Bibliei m-am potmoleam în cartea Leviticul. Era cartea care îmi dădea mai multe întrebări. Recunosc Roman 9 de asemenea. Dar dacă aș fi să dau un text și mai specific, de exemplu Evrei 10, 25, în copilărie mi-a dat ceva de gândit, dacă păcătuim cu voia după ce am primit cunoștința adevărului, nu mai există nicio șerfă pentru păcat. Textul ăsta mi-a dat ceva de gând. Da. Și cred că și în Evrei, nu? Capitolul 6. Da, cine a gustat darul vieții veșnice și l-a cunoscut pe Hristos și totuși se întoarce la... Nu e cu neputință să mai fie iertat. Mărturisesc că acest pasaj și mie mi-a dat bătăi de cap. Dar, apropo, ce v-a intrigat cel mai mult la cartea Leviticului? Pe mine m-a intrigat de pildă că pentru același păcat, preotul trebuia să aducă un vițel, în timp ce poporul trebuia să aducă fie un miel, fie un ied, pentru același păcat. Deci era oarecum discriminare acolo. Domnule profesor, dumneavoastră că aveți multe care v-au intrigat. Îmi amintesc din copilărie, pentru că dacă am crescut cu Biblia în casă, asta nu înseamnă că am citit-o chiar de când am învățat să citesc. Nu am fost atras în mod special de Biblie ca și carte, în mod direct, dar când ne povesteau părinții, mama special, sau când îl auzeam pe tata predicând, eram foarte atent și asta a fost prima Biblie, ca să spun, pentru că m-am îndrăgostit de Biblie ceva mai târziu, ca să o citesc eu cu plăcere, să fiu interesat de ea. Și probabil că trebuie să ținem cu seama că și copiii, în general, au preferințele lor. Dar din perioada aceea mi-amintesc că atunci când auzeam sau citeam despre textul acela în Ieremia 31 și în Evrei capitolul 8, voi scoate din pieptul lor inima de piatră și le voi da o inimă de carne. Și mi-imaginam că trebuie să fie foarte dureroasă operația asta pe care o face Dumnezeu ca să-ți schimbe inima. Pentru că o luam în sens foarte, foarte literal. Și apoi Geneza 22, povestirea jertfirii lui Isaac, care nu a fost jertfit de fapt, dar însuși faptul că i s-a poruncit lui Avram să aducă o asemenea jertfă m-a intrigat și, bine, lucrul ăsta l-am lăsat la o parte multă vreme, că nu l-am tot aprofundat. Dar în ultimii ani, zic așa, ultimii 25 de ani, am găsit un răspuns pentru mine care să mă satisfacă și în același timp să dau dreptate și Scripturii, pentru că așa cred că trebuie procedat. Pentru că dacă eu găsesc un răspuns în care ies superior față de Scriptură, sau așa, nu mai e răspunsul cel pe care l-aș dori eu însumi. Să știți cum este cu privire la Scriptură. Asta observ și cu privire la mine și cu privire la alții. Eu cred că nu atât pasajele dificile sau controversate nu atât de mult ne confruntăm cu acestea. Adică nu e vorba doar de o confruntare intelectuală, aici simplu. Se zice că Mark Twain ar fi zis că eu nu am probleme cu versetele greu de înțeles, ci cu cele pe care le înțeleg. Și nu trăiesc ceea ce înțeleg de acolo. Rămânem aici, domnule profesor, pentru că o să avem un material video și apoi ne întoarcem în platou ca să continuăm discuția noastră. Dragi prieteni, dați-mi voie să vă fac o mărturisire. Când eram copil și îmi povesteau atât părinții cât și părinții spirituali la biserică despre confruntarea dintre David și Goliat, eram foarte încântat ce a reușit să facă prichindelul David în raport cu uriașul Goliat. Astăzi mă pregăteam pentru emisiune. Horia, băiețelul meu, are 2 ani și o lună.
Și a venit cu Biblia, văzând că eu mă pregătesc, a venit cu Biblia cu ilustrații pentru copii. Și am dat deoparte laptop și materialele mele de studiu și am început să explic lui de la un capăt la celălalt. Și când am ajuns la povestea lui David și Goliat, pe o pagină era David micuț și pe cealaltă Goliat, un uriaș și așa mai departe. Și m-a întrebat cine sunt personajele. Și am spus, el este David și el este Goliat. David, Goliat, întreba el, da. Și am început să povestesc ce s-a întâmplat. Și am zis la un moment dat că David l-a lovit cu o piatră în frunte pe Goliat. N-am să uit probabil toată viața reacția lui. Când cineva cade sau plânge, el știe că a făcut buf. Și vine atât la tata cât și la mama și spune, tati, mami, nu buf, nu buf. Adică nu e frumos să lovim pe cineva, să cadă, etc. Și când a auzit că David l-a lovit pe Goliat încât uriașul acesta a fost doborât la pământ, a început să-mi spună, Goliat, nu buf, tati, nu buf. Pe mine m-a impresionat experiența din fragedă copilărie. Observ că un copilaș de 2 ani și o lună poate să fie și el prins de personajele Sfintei Scripturi. Așa că rămâneți alături de noi în seara aceasta, pentru că urmează pasaje complicate din Sfânta Scriptură. Abia aștept să văd cum invitații mei și a dumneavoastră vor răspunde la ele. Primul material video și apoi ne întoarcem. Behold, the sower went forth to sow. Iată, semănătorul a ieșit să semene. Pe când semăna el, o parte din sămânță a căzut lângă drum și au venit păsările și au mâncat-o. O altă parte a căzut pe locuri stâncoase, unde n-avea pământ mult. A răsărit îndată, pentru că n-a găsit un pământ adânc. Dar când a răsărit soarele, s-a pălit și pentru că n-avea rădăcini, s-a uscat. O altă parte a căzut între spini. Spinii au crescut și au necat-o. But other fell into good ground and brought forth fruit. Some an hundredfold. O altă parte a căzut în pământ bun și a dat rod. Un grăunte a dat 100, altul 60, altul 30. Cine are urechi de auzit, să audă. Why speakest thou unto them in parables? De ce le vorbești în pilde? Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven. Pentru că vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor, iar lor nu le-a fost dat. For whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance. Căci celui ce are, îi se va da și va avea de prisos, iar de la cel ce n-are, se va lua chiar și ce are. Therefore I speak to them in parables. De aceea le vorbesc în pilde. Because they seeing, see not. Pentru că ei, măcar că văd, nu văd. Și măcar că aud, nu aud, nici nu înțeleg. Foarte interesant, suntem din nou împreună, continuăm discuția noastră, discutăm despre pasaje dificile din Sfânta Scriptură. Vă mărturisesc că atunci când am pus și eu întrebări de genul acesta, de ce Mântuitorul a folosit atât de des parabola când intenționa să transmită un mesaj publicului, răspunsul era simplu. Parabola are o învățătură morală. Publicul Domnului Iisus Hristos era unul pestrițat, mozaicat. Erau și oameni de cultură, erau și pescari, erau oameni obișnuiți, erau din toate categoriile socioprofesionale. Prin urmare, mesajul Domnului Iisus Hristos printr-o singură parabolă putea să atingă toate inimile. Adică morala unei parabole putea fi înțeleasă și de un copil, dar putea să fie înțeleasă și de un universitar. Acesta a fost scopul, de fiecare dată am primit răspunsuri la întrebările mele, acesta a fost scopul pentru care Domnul Iisus Hristos utilizează sau a utilizat parabola în materie de învățătură. Dar descoperim acum din Matei, capitolul 13, un răspuns straniu, aparent ciudat din partea Domnului Iisus Hristos la întrebarea ucenicilor. De ce folosești pildele? Matei 13, versetele 11 la 13. De ce le vorbești în pilde? Iisus Hristos le-a răspuns. Pentru că vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor, iar lor nu le-a fost dat. Căci cel ce are îi se va da, va avea de prisos, cel ce n-are îi se va lua și ce are. De aceea le vorbesc în pilde, pentru că ei, măcar că văd, nu văd, măcar că aud, nu aud, nici nu vor să înțeleagă. Acum mă întreb către domnul profesor Baban în seara aceasta.
Pun și aceeași întrebare, ca și ucenicii. De ce a folosit Domnul Iisus Hristos pildele? Din răspunsul pe care Mântuitorul l-a dat, eu, ca un cititor neavizat, aș putea să spun în felul următor. Mântuitorul a avut un mesaj doar pentru cei inițiați, doar pentru un anumit public, în timp ce intenționat a ținut oarecum ascuns adevărul pe care el l-a transmis pentru unii din cei ce formau auditoriului. Mai întâi, Domnul Iisus îi plăceau parabolele, iar cel care se sizează dintre evangheliști lucrul acesta și strânge multe este evanghelistul Luca. Deci oricum îi plăcea să spună povești. În al doilea rând, spune parabole cu două scopuri și parabole funcționează în două scopuri și există acest verset pe care sau pasaj pe care l-ați citat din Matei, dar mai există altul în Marcu. În Marcu spune, le explic prin parabole așa cum puteau ei să înțeleagă. Ceea ce e o atitudine pozitivă față. E explicația care vi s-a dat când erați probabil copil. Și adevărul este că spune parabole în care explică lucruri tainice de la creație, că vorbește și despre originea răului, cine a pus răul în lume, un semănător care a semănat o semânță care era ca grâu, dar nu la fel. Și pe urmă ne-am trezit cu două recolte. Deci spune lucruri despre originea răului, despre judecata viitoare, într-un limbaj pe care pot să-l înțeleagă ei, cu semințe, cu o femeie care pierde un ban, cu o femeie care face o prăjitură și așteaptă cu răbdare, cum așteptăm și noi Împărăția Cerurilor, să se coacă cozonacul. Și tot felul de lucruri. Deci prima utilizare a parabolei este pozitivă ca să explice lucruri adeseori tainice. Și aici e o chestie interesantă, că atunci când spui parabolă, lansezi concepte. Un pic mai bine decât într-o explicație. Concepte care pot să fie transculturale, pentru că experiențe de viață pot fi transmise. Iar în al doilea rând, de unde am citit, sau s-a citit în Matei 13, Domnul Iisus spune parabole ca pedeapsă. Există un moment crucial în Matei 12, când după ce a spus multe lucruri, predici bune și învățături bune și a făcut multe minuni, iudeii îl resping. Și în momentul acela, ei creează și un curent de opinie de respingerea lui Iisus. Și în momentul acela, Mântuitorul spune, de acum voi spune parabole, dar nu ca să explic, ci ca să ascund. Acesta e un moment foarte interesant. Dumnezeu, când vorbește clar, și de cele mai multe ori vorbește clar, o spune ca să mântuiască lumea. Când începe să nu mai vorbească în limba locală, ci să vorbească în limbi străine, când comunicarea devine goaie, înseamnă că acolo vine judecata. Și exact cum a spus Domnul Iisus, adică aud și nu pricep despre ce e vorba. Și în profeți se vestește judecata pentru Israel, că vor veni popoare cu o limbă încurcată și le vor spune lucrurile lui Dumnezeu. Și va trebui să facă un efort, să zică ce... De ce nu ne mai vorbește Dumnezeu pe înțeles? Ce s-a întâmplat? Deci, cam așa se întâmplă și în parabolă. Când ele sunt spuse cu claritate, și a fost perioada asta, și chiar și acum citim tot așa, ele sunt spuse să ne explice lucrurile ascunse, tainice ale lui Dumnezeu. Dar există și o latură în care parabola ascunde lucruri și mai ales o minte... Și lucrurile alea pot fi descoperite doar de cei interesați de adevărul. Da, respectiv. Și cred că aici e responsabilă, sau suntem noi responsabili, că dacă... Întotdeauna vedem că e o problemă cu mintea. Când noi refuzăm să înțelegem și lucrurile elementare pe care ni le arată Dumnezeu, în Romani, spune capitolul 1, cred, dacă nu 2, zice că mintea lor s-a întunecat, lipsită de pricepere, n-au vrut să păstreze cunoașterea de Dumnezeu și atunci s-au trezit că nu mai înțeleg nici ce înțelegeau și că răstoarnă toate valorile etice. Deci, parabola sunt foarte frumoase, dar pot să funcționeze în două feluri. Să-ți descopere lucruri tainice sau să și ți le ascundă, nu mai reușești să depășești metafora, să ajungi la esență. Dacă tu nu ai o atitudine pozitivă față de Dumnezeu. Din context, domnule Ciprian Tărinte, observăm că nici ucenicii n-au înțeles parabola semănătorului. De aceea au venit ulterior, după ce au plecat masele acasă, cu întrebarea aceasta a Domnului Iisus Hristos. De ce le vorbești în parabole? Tâlcuiește-ne și nouă pilda cu semănătorul, că nu prea am înțeles ce ai vrut să zici. De unde, ca o concluzie preliminară sau rezultă, Mântuitorul punea adevăruri în parabole, dar
nu erau descoperite chiar pentru toți, ci doar pentru cei ce erau interesați să sape adânc. Și ucenicii au venit pentru că erau interesați, vrem să știm mai mult. Care este până la urmă dezvăluitul acelei parabole? Care este opinia dumneavoastră? Aș pleca de la observația pe care au făcut-o cercetătorii specializați pe studiul parabolelor, aceea că, în general, parabolele, sau să le numim pilde, veți vedea de ce, pildele sunt împărțite de hermeneuții Noului Testament, de interpreții Noului Testament, în trei mari categorii. Este vorba despre, să spunem, să începem cu istorioarele ilustrative. Aceste istorioare sunt niște povestiri spuse imaginare, spuse de Domnul Hristos, care sunt menite să îl cheme pe ascultător la luarea unei decizii urmate de o acțiune. Avem de pildă din această categorie parabola sau pilda samaritanului milostiv, care se încheie cu îndemnul, du-te și fă și tu la fel. Avem apoi parabolele propriu-zise. De obicei acestea sunt tot niște istorisiri imaginare, dar care transmit anumite adevăruri, acestea devin mai dificile, pentru că transmit anumite adevăruri privitoare la natura împărăției lui Dumnezeu. Desigur, ascultătorul este chemat să ia o decizie aceea de a adera la împărăția lui Dumnezeu, dar nu este trimis la o acțiune specifică. Așa sunt cele mai multe dintre pildele din Matei 13, prefațate de acest text pe care l-ați citit. Sunt pildele acelea pe care Domnul Hristos le începe cu formula cu ce voi mai asemăna împărăția lui Dumnezeu? Sau împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu. Și avem și alegoriile. Alegoriile s-ar părea că sunt mai dificil de interpretat, de aceea singurele pilde alegorice pe care Domnul Iisus Hristos le-a rostit sunt interpretate de El însuși. Una dintre ele, una dintre puținele pilde alegorice rostite de Domnul, este tocmai pilda semănătorului din care am auzit citindu-se. Cu siguranță, cele mai dificil de interpretat sunt parabolele care vorbesc despre împărăția lui Dumnezeu și aceste alegorii. Alegoria ne este clar de ce este greu de interpretat. Orice alegorie este greu de interpretat. Să știi, fiecare element, fiecare metaforă cărei realității îi corespunde. Dar la fel de greu de interpretat erau pentru ascultătorii Domnului Hristos acele parabole propriu-zise care vorbeau despre natura împărăției lui Dumnezeu. De ce era atât de greu de interpretat? Pentru că împărăția pe care ei o așteptau era foarte diferită, sau imaginea lor cu privire la împărăția lui Dumnezeu era foarte, foarte diferită, cu totul diferită de împărăția pe care o vestea Domnul Hristos. La un moment dat despre ucenici, evanghelistul Marcu spune la finalul capitolului 6 că nu pricepuseră minunea cu pâinile pentru că aveau inima împietrită. De ce ucenicii aveau inima împietrită? S-ar părea că inima lor era împietrită, adică erau blocați, încremeniți într-o anumită concepție despre împărăția lui Dumnezeu și această împărăție pe care Domnul Hristos o vestea sau profilul său mesianic ca exponent al împărăției lui Dumnezeu le era cu neputință de înțeles. O singură specificație aș mai face, probabil o vor explora mai mult colegii mei specialiști în Vechiul Testament. Citatul pe care Mântuitorul îl folosește, pe care l-ați amintit și dumneavoastră, le vorbesc în pilde, pentru că ei, măcar că văd, nu aud, este preluat din Isaia, Isaia capitolul 6, din contextul unui discurs foarte acid al lui Dumnezeu pentru Israel din cauza apostaziei sale. Deci în condiții de apostazie, Dumnezeu îi spune lui Isaia, du-te, vorbește acestui popor, dar să știi că el nu va înțelege tot ceea ce îi vei spune, parafrazez, bineînțeles, pentru că inima lui s-a învârtoșat, s-a împietrit. S-ar părea că de aceeași împietrire a inimii sufereau unii dintre conaționale și contemporanii Domnului Iisus Hristos, de aceea el prevede că unele dintre tainele privitoare la împărăția lui Dumnezeu le vor rămâne inaccesibile. Dar să nu uităm că acest pasaj despre neînțelegerea pildelor apare nu înaintea
istorioarelor ilustrative, când Domnul spune du-te și fă la fel, deci omul nu era dezorientat, oare ce să fac? Nu, era clar ce are de făcut, ci apare înaintea acestor parabole privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Era de așteptat ca unii dintre ascultătorii săi să nu înțeleagă. Cred că este clar pentru noi toți de aici, din platoul Speranța TV, că materialul pe care îl avem la dispoziție cu multitudine de exemple nu poate să fie epuizat în seara aceasta. De aceea vreau să vorbim pe îndelete, mai ales că va fi o emisiune în oglindă cu cea de astăzi, săptămâna viitoare. Vreau să ne luăm timp și să vorbim pe îndelete de vis-a-vis de două exemple pe care le vom da. Romani, capitolul 9, și vom vorbi și despre împietrirea inimii lui Faraon, să vedem cine i-a împietrit inima, și el și-a împietrit-o sau Dumnezeu i-a împietrit inima. Pentru că vorbesc de Romani, capitolul 9, pentru că acolo pare să vorbească apostolul despre predestinare. Eu spun pare pentru că eu nu cred în predestinare, dar pare să vorbească despre predestinare. Dar le luăm, să zicem, etapizat, în ordinea lor firească, așa cum le avem aici. Părinte Alexandru Mihailă, de ce le vorbea Domnul Iisus Hristos în pilde? Intenționa ca unuia să-i transmită mesajul și să înțeleagă, în timp ce în mod intenționat acoperea pentru o altă categorie din ascultătorii adevărului, deși ei și-ar fi dorit să-l înțeleagă? Vă rog. Și eu, cu mintea mea omenească, m-aș fi așteptat ca Mântuitorul Iisus Hristos să le vorbească direct, pe șleau, oamenilor să înțeleagă, să le explice, să fie totul foarte clar. Dar mie mi se pare că parabolele sunt provocări pe care Domnul Iisus le aruncă, provocări care îți cer și un răspuns din partea ta. Adică nu ai face față unui adevăr expus foarte clar pentru că ești împietrit și pentru că nu ești pregătit să înțelegi foarte bine acele lucruri. Și atunci, mie mi se pare genial de-a dreptul subtitlul pe care Andrei Pleșu l-a pus cărții sale dedicate parabolelor, Adevărul ca poveste. Foarte interesant. Adevărul spus foarte brutal te poate speria atâta timp cât tu nu ești familiarizat cu adevărul. Dacă ți se spune însă o poveste, tu începi să îți pui întrebări legate de povestea respectivă. Vedeți, ucenicii ajung la răspuns după ce întreabă. Exact. Deci trebuie să ai un interes. Exact, să ai interes, să ți-l manifesti și atunci va veni și răspunsul. Apropo de acest text care sigur este citat din Isaia și așa mai departe, eu aș observa și o problemă chiar în modul în care apare el în Scripturi. La Matei este cel mai logic. La Matei capitolul 13 se spune de ce le vorbesc în parabole, pentru că ei, deși aud, nu înțeleg. Cam asta este ideea. Este foarte asta clar. Este adică responsabilitatea cade pe umerii respectivilor, pe umerii lor. Dacă ne uităm însă la pasajele paralele, și sunt două, la Marcu 4 și la Luca 8, la Luca 8 mai puțin, doar versetul 10, dar la celelalte două, la Marcu 4, de exemplu, formularea este foarte ciudată și citez, zice, dar pentru cei din afară, de la versetul 11, dar pentru cei din afară totul se face în pilde, ca uitându-se să privească, să nu vadă și auzind să nu înțeleagă, ca nu cumva să se întoarcă să fie iertați. Foarte interesant. E foarte dură pentru ca că... Ca nu cumva să se întoarcă și să fie iertați. Adică e ca și cum, nu e vorba de motivația parabolei, necredința sau învârtoșarea inimii ascultătorilor, ci ca și cum parabola există ca ei să nu înțeleagă. E o ascundere a adevărului special ca ascultătorii să nu înțeleagă. Și e un act deliberat al Mântuitorului de a acoperi adevărul. Au fost diverse propuneri pentru a explica textul din Marcu 4, 12 sau din Luca 8, 10 și le-aș enumera foarte pe scurt. De exemplu, unii zic, domnule, de fapt, hina acela, casă, vrea să spună ca să se împlinească profeția. Referindu-se la profeția din Isaia. Sau unii zic, domne, este o structură aramaică, de aramaic poate să aibă și sens de scop, cum este aici, dar sensul lui este și acela de a
prezenta ceva, de a introduce vorbirea directă. Deci, dacă vreți, ar fi sensul de bază, ar fi cel de la Matei, cel în care motivul este necredința respectivilor. Mie mi se pare însă că e mult mai natural să luăm provocarea așa cum este. Adică, la Matei sunt responsabili oamenii, iar la Marcu și Luca formula este le vorbesc în parabole ca să nu înțeleagă. Și eu zic să le luăm exact așa cum e sunt complicat. Prezente în... E complicat. Este complicat. Dar uitați, dacă ne uităm acum la textul din Isaia... Adică dumneavoastră, iertați-mă. Rămân la dumneavoastră, nu da, mergem da, mai da, departe. Da. Iertați-mă. Că vă întrerup și nu vă continuați ideea, închid paranteza da, da, da. Și o duceți la da. Capăt imediat. Deci dumneavoastră ziceți în felul următor. Ar trebui să le luăm ad literam așa cum sunt ele, în Marcu și în Matei. Da. În Matei responsabilitatea necunoașterii cade pe umerii lor. Da. În Marcu, responsabilitatea necunoașterii, nedescoperirii sau lipsa de acces la adevăr cade pe umerii Domnului Iisus Hristos. Da, este o formulare provocatoare care sigur că are soluție, dar eu zice să nu încercăm să adaptăm textul Scripturii unor explicații secundare. Nu-l adaptăm, dar rămânem tot la dumneavoastră. În cazul acesta... Da. Putem deduce că în publicul căruia îi se adresa Domnul Iisus Hristos erau și unii care își doreau să descopere adevărul și să se întoarcă să fie mântuiți câtă vreme Iisus Hristos a spus, nu care cumva da. Să înțeleagă și să se întoarcă să fie iertați. Asta înseamnă că în mod intenționat Iisus Hristos, cel puțin pentru o anumită categorie de acolo, oprește iertarea, blochează șansa de a fi mântuit. Asta este asta? Nu. Asta este dacă aplicăm o logică strictă, dar eu zic că trebuie să lăsăm textul așa cum este, să vedem către ce realitate ne transpune el. Textul citat din Isaia este problematic chiar el însuși. În ebraică sunt folosite niște imperative care ar suna ceva de genul auziți fără să înțelegeți, vedeți fără să pricepeți. Deci textul ebraic ar fi, dacă vreți, pe varianta Marcu și Luca. Textul din Septuaginta folosește verbele la orist. Ați auzit, dar nu ați... Deci, cum să zic eu, motivația este pusă pe umerii ascultătorilor. Eu zic că ar trebui cele două formulări să le luăm deopotrivă și să vedem către ce realitate ne îndreaptă, la fel cum ați vorbit mai devreme de învârtoșarea inimii lui Faraon. Și acolo avem formulări duble. Exact. O să ajungem Dumnezeu acolo. Învârtoșează inima. O să ajungem acolo. Sau Faraon își învârtoșează inima. De și fapt, atunci, uitați. Asta este provocarea. Da, eu nu cred că ar trebui să dăm la o parte un text și să-l păstrăm numai nu, pe dar unul. Nici nu vrem să facem asta. Ce vrem să-l interpretăm, să-l interpretăm în context. Da. Adică dacă Iisus Hristos spune, întreabă, doresc eu moartea păcătosului, nici de cum, întoarceți-vă la mine, fiii oamenilor, pentru ce vreți să... Dumnezeu dorește ca toată lumea să fie mântuită și să se întoarcă la cunoștința deplină adevărului. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, a dat pe singurul fiu, ca niciunul să nu piară. Dumnezeu are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci tot să vină la pocăință. Sunt declarații ale Domnului Iisus Hristos sau declarații ale lui Dumnezeu vis-a-vis de dorința lui Dumnezeu de a-i mântui pe oameni. Ori dacă noi în seara aceasta venim și spunem nu intervenim la text, le lăsăm așa odată, Faraonul își împietrește inima altădată, Iisus Hristos își împietrește inima. Odată Mântuitorul spune responsabilitatea este a voastră că nu vreți să înțelegeți, altădată responsabilitatea este a mea că nu vreți să înțelegeți, lucrurile se complică. Adică dialectica interpretării. Deja e puțină tensiune acum aici între noi, dar mă întreb ce înțeleg radioascultătorii și telespectatorii, că s-ar putea să ciulească urechile și să se uite la noi cu ochii... Dacă îmi dați voie să intervin foarte, foarte puțin, cât cepere, vă rog. Spuneați adineaur că s-ar putea să fi fost acolo oameni care își doresc să înțeleagă tainele lui Dumnezeu, dar Mântuitorul, potrivit textului Marcanic, ar spune nu. În mod intenționat. Nu care cumva, dar așa spune, nu care să cumva nu... să înțeleagă și să se întoarcă să fie iertat și mântuit. Eu aș fi de părerea celor doi colegi ai mei să lăsăm textul așa cum este și mai mult decât atât să nu încercăm să speculăm imaginându-ne că acolo erau oameni care și îl doreau nespus pe Dumnezeu și Dumnezeu le refuză accesul la mântuire. Aș spune mai degrabă, acolo poate că erau oameni care
nu-și doreau atât de mult această mântuire. Atunci se schimbă datele problemei. De aceea este foarte riscant să speculăm pe marginea fondului pe care Mântuitorul rostește aceste cuvinte. Nu vă supărați, domnule profesor, am dreptul acesta. Câtă vreme Iisus Hristos are frica aceasta, nu care cumva să înțeleagă, să se întoarcă, să primească iertare și mântuire. Nu spune nu care cumva, spune pentru ca nu cumva să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindec. Cam tot pe acolo. Da. Rolul meu este să scot cei mai buni în seara asta din spusele dumneavoastră. Vă rugăm. Chiar. Ok. Mergem mai departe către domnul profesor Chirițescu. Aceeași întrebare și pentru dumneavoastră. Trei colegi de platou și-au oferit deja răspunsurile. Bănuiesc că sunt și răspunsurile bisericii pe care le reprezintă. Acum mă îndrept către dumneavoastră. Care este motivul pentru care Iisus Hristos le-a vorbit în pilde? Și ca să știu eu, să aducem și mai multă tensiune în discuția noastră, cum ați explicat dumneavoastră cele două pasaje, Matei 13, Marcu 4, unde Mântuitorul spune, au urechi, au ochi, văd și așa mai departe, aud, dar nu vor să înțeleagă. Iar pe de altă parte, unde Mântuitorul spune, nu care cumva să se întoarcă la mine pentru iertare, de aceea le vorbesc în pilde. Într-adevăr, Domnul Iisus nu a vorbit în pilde de la începutul lucrării sale. Cred că în prima jumătate a lucrării publice nu a folosit pildele. Pildele au fost folosite în a doua jumătate a lucrării sale, cu aproximație vorbesc, lăsând în săptămâna patimilor un limbaj direct acuzator față de cei care îi doreau moartea și să-l răstignească. Pe parcursul lucrării, publicul lui s-a divizat. Au fost oameni care au primit cuvântul și în care a început cuvântul să dea roade, dar au fost oameni care încă mai căutau dovezi, au fost oameni din publicul lui care deja se hotărâseră în sinea lor care îi va fi sentința Domnului Iisus. Și această atitudine de împietire, de necredință, era deja evidentă. Deci Domnul Iisus a avut un public divers. Nu numai două categorii, a avut mai multe. De aceea, limbajul în pilde l-a ajutat pe Domnul Iisus să trateze cu această diversitate în publicul lui. Una, așa cum s-a spus, limbajul pildelor ajută să se înțeleagă lucruri complicate sau lucruri mari prin concepte cunoscute. Limbajul pildelor ascunde de cineva și în felul acesta Domnul Iisus cumva prin pilde a ascuns lucruri dure față de cei care își împietriseră inima față de el și căutau motive ca să-l omoare. Vă aduceți aminte într-una din pilde Domnul Iisus, pilda vierilor, spusă chiar în săptămâna patimilor sau pe aproape, când în această pildă, după ce a spus-o, fariseii și-au dat seama că vorbea despre ei. Astfel, pe acești oameni care căutau dar motive să dea să-l omoare, Domnul Iisus nu le-a mai spus lucrurile clare, ci le-a împiedicat adevărul să fie spus, protejându-i sau cumva poate protejându-se și pe sine. Mai este un aspect al pildei care nu a fost menționat, este că pilda a ieșit ca material didactic pentru o categorie diversă din public. E o poveste neutră, să zicem. Nu mi-a spus mie direct, nici fariseilor, nici e neutră și toți suntem chemați să judecăm personajele pildei. Și când suntem chemați să judecăm pe cineva neutru, ne pricepem de minune. Dar după ce s-a spus pilda, trebuie să ne luăm locul în personajele pildei. Noi pe unde suntem? Vă aduceți aminte ce bine s-a priceput David când a păcătuit cu Bathsheba și Nathan i-a spus o pildă. Ce ar fi fost prorocul să se ducă la el să-i spună ce ai făcut, David, ai făcut așa? Risca să-și piardă viața. Da. Dar îi spune o poveste. Și David, expert în a judeca povestea respectivă.
Dar după aceea îi se cere să-și ia locul în pildă și lucrurile devin... Deci pilda e un mijloc complex de tratare cu un public complex, chiar în acest public fiind cei care deja îi discutau moartea Domnului Iisus Hristos și era o chestiune de timp. Dar printre aceștia erau și oameni care crezuseră, și oameni nedecisi și mai multe categorii. Mulțumesc tare mult! Care este opinia dumneavoastră, domnule profesor Florin Lăiu? Comprimați dacă ideile dumneavoastră. Dacă ne referim la zicerea Domnului Hristos cu referire la destinatarii pildelor lui, ca ei să nu înțeleagă, să nu... Așa. Exprimarea aceasta este împrumutată din Isaia, capitolul 6, unde textual la versetul 10 este scris așa. Dumnezeu îl trimite pe Isaia. Întâi spune la versetul 9, du-te și spune poporului acestuia, într-una veți auzi și nu veți înțelege, într-una veți vedea și nu veți pricepe. Împietrește inima acestui popor, fă-l tare de urechi și astupă-i ochii, ca să nu vadă cu ochii, să n-audă cu urechile, să nu înțeleagă cu inima, să nu se întoarcă la mine și să nu fie tămăduit. Acum, dacă ar trebui să citesc asta pe tonul pe care i-a zis Dumnezeu lui Isaia, probabil că ar trebui să mă las să fiu adânc mișcat și întristat, pentru că aici este de fapt o antifrază, o rostire care poate fi numită de cineva cumva ironică, dar este o ironie amară și foarte, foarte amară și foarte tristă. Și un asemenea mod de exprimare este obișnuit în Vechiul Testament, dar am găsit și în Noul Testament. De exemplu, când zice profetul, duceți-vă la Betel și păcătuiți, duceți-vă la... De fapt, Domnul îi spune acolo, așa zice Domnul, da? Duceți-vă la Betel și păcătuiți, duceți-vă la Gilgal și păcătuiți și mai mult, aduceți-vă jertfele voastre păgâne, căci așa vă place casa lui Israel, zice Domnul. Ce înseamnă asta? Că Dumnezeu îi trimitea să păcătuiască, nu? Adică Dumnezeu le spunea, de fapt, ce fac ei? Ca un părinte foarte amărât și zice, așa să faci Ionele, să nu mă ascult, să nu mă... Nu? Și amărât de lucrurile pe care le vede. În ce privește modul Domnului Hristos de a vorbi în pilde, în parabole, eu cred că este un mijloc foarte înțelept care reușește să atragă pe oamenii deschiși și deștepți, nu în sensul neapărat al dezvoltării intelectuale, ci omul poate fi simplu și deștept, deschis, curios. Omul normal trebuie să fie curios, da? Curios să afle, să știe. Și pentru aceștia, chiar dacă nu înțeleg imediat, că nici ucenicii n-au înțeles imediat, și să fim serioși, cine dintre noi ar fi înțeles o anumită pildă, nu vorbesc toate, dar cel puțin unele dintre ele, n-ai fi știut exact la ce vrea să se refere Domnul Hristos, dacă El nu ți-ar fi dat cheia măcar unul dintre simboluri să fie explicat, ca după aceea să faci o corelare și să dai o explicație. Ascultătorii Domnului Hristos erau diversi, așa cum s-a spus, și Domnul Hristos a dorit ca pe unii să-i atragă și în același timp, sigur că el și-ar fi dorit să-i atragă pe toți, dar era foarte conștient de ce se află în inimile tuturor. Și știa că nu este înțelept să le vorbească unora direct și să le spună exact pe deschis decât până în ultimele zile, așa cum s-a explicat, pentru că și-ar fi limitat, și-ar fi scurtat timpul de lucru. Nu sosise ceasul. Sigur că da, nu sosise ceasul. Și ar trebui să ne obișnuim cu gândul că acest mod de lucru al lui Dumnezeu nu se află doar în parabolele Domnului Hristos. Eu observ lucrul acesta în întreaga Scriptură. De exemplu, când citești Daniel și Apocalipsa, care sunt niște cărți asemănătoare parabolelor într-un fel, unde Dumnezeu
în mod clar vrea să acopere mesajul, simbolurile, coduri, simboluri, limbaj acoperit. Dacă ar fi vrut să înțeleagă toată lumea de la bun început ce va fi în viitor și care vor fi principalii actori în istorie, în biserică sau mai știu pe unde, nu cred că Biblia ar fi rezistat timpului așa de ușor, nu? Și atunci a folosit un limbaj simbolic. Anumite lucruri sunt acoperite. Sunt unele lucruri explicate, dar chiar explicațiile date nu sunt complete. Uneori explicațiile, un anumit simbol este explicat prin alt simbol care mai apoi este puțin deschis, explicat. Și atât. Și a lăsat ca generațiile de cercetători, de oameni care plâng și citesc sau care sunt interesați de Cuvântul lui Dumnezeu, să găsească acolo mai mult, pentru că să nu uităm că Domnul Hristos însuși nu a explicat toate lucrurile și a promis că va da bisericii Duhul Său cel Bun, Duhul Adevărului. El are să vă clăuzească în înțelegerea adevărului. Și a spus că sunt anumite lucruri pe care nu le puteți purta acum. Deci nici cei mai buni. Așa că trebuie să fii obișnuit cu gândul și dacă eu nu înțeleg ceva, nu înseamnă că s-a sfârșit lumea. Cred că cea mai bună soluție este că atunci când cineva ajunge într-un punct mort unde nu poate pricepe sau crede că e o contradicție, pentru un moment să treacă mai departe. Pentru că este foarte posibil ca nu foarte târziu să găsească pe o altă pagină a Scripturii soluția la problema care îl frământa. Nu este înțelept să ne concentrăm asupra chestiunii neînțelese la infinit, pentru că ea devine un munte atunci și devine, așa este, devine toxică pentru noi. Dar totuși avem în contextul acesta al discuției, avem și făgăduința Domnului Iisus Hristos din Ioan 7, cine vrea să facă voia lui Dumnezeu va ajunge să cunoască. Exact, exact. Deci e, oarecum și cunoașterea este condiționată de dorința de a cerceta. Pentru că sunt multe lucruri care reprezintă o descoperire a voiei lui Dumnezeu. Există însă și chestiuni minore, detalii, lucruri așa care nu implică neapărat nu cer o acțiune din partea noastră sau o responsabilitate morală. Și ca să fim corecți până la capăt, îmi vine în minte Deuteronom 29:29. Sunt lucruri descoperite care sunt ale lui Dumnezeu, ale noastre, și sunt lucruri ascunse care sunt ale lui Dumnezeu. Ale noastre, nu? Și ale copiilor noștri. Exact, și ale copiilor noștri. Mulțumesc tare mult! Dragi prieteni, practic acum intrăm în subiectul fierbinte al discuției noastre. Așezați-vă confortabil în fotoliile dumneavoastră. Ori de câte ori am predicat în Biserica Adventistă de ziua 7 din Romani, capitolul 9, trebuie să recunosc, să fac o confesiune, o mărturisire în seara aceasta pe post. În sală, în publicul căruia m-am adresat, au fost și persoane care au avut probleme grave de interpretare. În seara aceasta vom vorbi oarecum despre Romani, capitolul 9. Și vă asigur că ne luăm timp pe îndeletă ca să epuizăm subiectul acesta, atât cât se poate. Poate că nu reușim să le epuizăm în seara aceasta. Dar, pentru început, îi rog pe colegii de la regie să ne dea pe ecran cartonul grafic numărul 1. Sunt câteva afirmații ale lui Dumnezeu, atât în Vechiul Testament, cât și în Noul Testament. Carton grafic numărul 1. Luăm 3 versete și ultimul este din Romani. De pildă, în Exod, capitolul 33, versetul 19, citim următoarele. Este declarația lui Dumnezeu. Eu mă îndur de cine vreau să mă îndur și am milă de cine vreau să am milă. De unde rezultă, ca și concluzie preliminară, că Dumnezeu pentru unii se îndură sau, cum spunem noi în popor, pentru unii este mumă și pentru alții ciumă. Vrea să se îndure de unii și o face, nu vrea să se îndure de alții și nu o face. Nu, respectivii n-au niciodată parte de îndurarea lui. Maleahi, capitolul 1, versetele 2 la 3. Totuși am iubit pe Iacov și am urât pe Esau. Adică cei doi fii ai lui Isaac, Iacov și Esau, știți foarte bine că au avut o viață diferită, predilecții în viață diferite, și Dumnezeu spune că pe unul l-a iubit și pe altul l-a urât, adică pe Esau l-a iubit și pe Iacov l-a urât.
Dacă așa stau lucrurile, înseamnă că Iacov, din perspectiva multora care interpretează după ureche Sfânta Scriptură, înseamnă că Iacov n-a niciodată șansă la mântuire. Pentru că Isaac, nu Isaac, iertați-mă, Esau, mulțumesc tare mult. Esau n-a avut niciodată șansă la mântuire, pentru că el a fost urât de Dumnezeu. Și când te urăște Dumnezeu și nu vrea să se îndure de tine, ce poți să faci tu? Poți să dai din mâini, din picioare, să mergi strâși, grăpiși, să mănânci muș din pământ, dar nu iese, pentru că trebuie să se mai și îndure Dumnezeu de tine. Și în fine ajungem la Romani capitolul 9, textul despre care, capitolul despre care vă vorbeam adineauri. Romani capitolul 9, versetul 13. Pe Iacov l-am iubit, iar pe Esau l-am urât. De fapt, este un citat din Vechiul Testament, adică din Maliahi. Și acum o să întreb pe fiecare reprezentant al confesiunilor religioase în seara aceasta, care se află aici în platoul Speranța TV, o să întreb cum înțeleg dumnealor aceste trei afirmații, trei texte, trei pasaje din Sfânta Scriptură. Repet, mă îndur de cine vreau să mă îndur, am milă de cine vreau să am milă. Totuși pe Iacov l-am iubit, pe Esau l-am urât. Și în Romani 9, cu versetul 13, Pavel citează din Mariahi, pe Iacov l-am iubit, iar pe Esau l-am urât. Putem vorbi aici, domnule profesor Baban, de predestinare, de o intenție sau de un act deliberat, voit al lui Dumnezeu, intenționat, pe unii să iubească, pe alții să urască, pe unii să-i declare mântuiți, pe alții pierduți, chiar dacă își doresc viața veșnică. Ce înseamnă a iubi pe unul? Și e vorba de Dumnezeu și a urât pe altul. Putem vorbi. Problema este dacă avem dreptate. Acum, mai sunt niște versete interesante în Scriptură. De exemplu, spune undeva cuvântul Scripturii, nu de cine vrea ține cine câștigă, sau nu de puterea carului ține victoria, ci Dumnezeu, nu depinde de cine vrea. Da, ci Dumnezeu dă cui îi place. Sau de cine aleargă. Sau de cine aleargă. Deci, ci de cel de care se îndură Dumnezeu. Element, deci există un element suveran în care Dumnezeu poate să spună ok, doi aleargă bine. Dar mă uit la caracterul lor. Cred că trebuie să câștige ăla. Adică Dumnezeu are niște criterii. Fiind suveran în istorie, poate să spună în istoria asta vreau să fiu cunoscut de oameni și am dat oarece libertate. Nu e totală libertatea, pentru că în cele din urmă vine o zi a judecății. Până atunci poate să-și facă lumea și îngerii chiar de cap până într-un punct. După aceea ce vine o zi, oricum pot să judec și în timpul istoriei, dar la sfârșit când zic că se încheie etapa asta istorie, chiar vine o zi a judecății. E clar că în suveranitatea sa Dumnezeu zice ne oprim aici cu ce ați crezut că e liber. De acum lucrurile se schimbă și am să spun cine rămâne și cine nu rămâne în joc. Sau am spus deja și acum împlinim. Deci Dumnezeu poate să pună niște standarde, să fixeze niște criterii. Acum Dumnezeu lasă să existe diversi oameni și te anunță din timp, pentru că El cum cunoaște, are alt acces la timp decât noi. Noi avem un acces din interiorul timpului. El privește de deasupra, așa cum eu pot să bag mâinile în buzunare, așa timpul e un buzunar pentru Dumnezeu, dar El privește din perspectiva veșniciei. Ok. Și zice, sunt oameni a căror progres îl binecuvintez. Pe unii îi binecuvintez că au făcut bine și ca și alții să ia exemplu. Pe alții îi binecuvintez, cum o să fie exemplu cu Faraon, că deși n-au făcut bine, după cum zice proverbul, înalți mai sus când cade să cade mai cu trosnet, Să se vadă bine că nu așa se fac lucrurile. Deci când cineva e promovat, trebuie să vezi exact de ce te promovează. Pentru că fie ai făcut bine și trebuie să te ia cineva de exemplu, sau te lasă să atingi un punct și pe aceea zice acum vom dovedi întregul univers că nu așa se fac lucrurile, chiar dacă s-a părut că se promovează. După mine, asta se întâmplă în istoria versetelor cu Esau și cu Iacov. Eu nici măcar nu spun că Esau, de exemplu, n-ar fi fost mântuit. Am o înclinație personală, nu a bisericii. Neapărat, pentru că în Biserica Baptistă există mai multe păreri. Că Esau poate să fi fost mântuit, deși exemplul lui de om și poporul care a ieșit după el, e clar respins.
Dumnezeu chiar zice în evrei, atenție să nu fiți lumeși așa că ca Esau, că și-a vândut dreptul de întâi născut. Și l-a cerut cu o pocăință, chiar a avut un fel de pocăință, cu lacrimi, dar prea târziu. Deci el devine un exemplu. El era un băiat foarte fain, vânător, jucător de basket. Lui tata îi plăcea să meargă el să vâneze și să facă barbecue sau grătar. Se pricepea. Sărmanul Iacob era mai așa, mai pe acasă, mai cu studiile. Ok, deci ăsta era atletic. Dumnezeu zice, îmi plac feciorii atletici, în urma acestui exemplu. Îl cunosc de la început, înainte să nască. Știu că toată structura din neul lui va fi un tip atletic, dar nu va prețui lucrurile spirituale. Și zice de la început, stilul de viață lui Esau, că de fapt asta înseamnă cuvântul aurât, îl resping, nu-l promovez. Stilul de viață lui Iacov, deși e un pic șmecher, dar iubește lucrurile spirituale. Ăsta îl promovez și spun, de fapt, cam așa trebuie făcut. Oameni din ăștia. Foarte interesantă interpretarea de noastră. Da. Ok. Niciun om spiritual n-a fost complet lipsit de greșeală. Și David. Și oricine. Dar când există o dragoste de cuvântul lui Dumnezeu și se pocăiește, Dumnezeu zice, asta promovez. Oricât de bine și atletic ai fi, dacă respingi lucrurile spirituale, zice, n-am cum să prețuiesc lucrul ăsta și exemplul tău nu-l voi da. Deci, din start, el nu zice Dumnezeu, mi-a plăcut de Iacov, dar pentru Esau tare a regretat că s-a născut. Îmi pare rău că am lăsat să nască. De fapt, o să-i fac pe toți și pe el însuși să regrete că s-a născut. Nu zice, dar exemplul pe care îl dai tu, îl resping și vei deveni o lecție. Eu știu dinainte cam ce faci. Iar exemplul lui Iacov îl promovez. Nu e un om fără greșeală. Voi avea niște pedepse pentru el ca să-l mai corectez. Dar cam așa ar fi omul după inima lui Dumnezeu care se pocăiește, caută lucruri spirituale și cred că văd lucrul ăsta în mai multe feluri. Aș putea să dau un exemplu care nu va place multora, dar nu știu dacă este timp. Există unul din fiii lui Iacov, pe nume Iuda, a avut niște băieți, trei băieți, doi s-au căsătorit, unul care era mai mare zice în Scriptură că a fost rău înaintea Domnului și Domnul l-a ucis. Cum l-a ucis, nu știu. După aceea, conform obiceiilor, soția lui Tamar trebuia să fie dată pentru un scurt timp, cam așa ceva, un fel de să devine soția celui de-al doilea fiu, să-i ridice un moștenitor, să nu se piardă moștenirea primului fiu. Este dată, dar acest om este un pic neserios, al doilea fiu al lui Iuda, și îl omoară și pe el Dumnezeu. Pe el, știm, se numea Onan și făcea un lucru neplăcut. Se bucura de relația intimă cu soția fratelui său care murise, Tamar, dar când să îi ducă urmașii mai departe, nu mai găsea el alte soluții. Tamar prețuiește familia și vrea să aibă un copil și recuge la un gest. Când Iuda, socrul ei, a rămas văduv, că a murit soția, și când Iuda s-a dus la tunsul oilor și mare sărbătoare, toamnă, lună multă, nu știu ce, a mai avea produse pe acolo, s-a simțit bine așa, când să iasă, ea a văzut o femeie, ea s-a îmbrăcat ca o femeie. Femeie de moravuri ușoare. De moravuri ușoare și Iuda a văzut-o la depărtare, era văduv de ceva timp, nu mult, dar și-o fi zis, băi, așa m-aș fi distrat, dar, ok. Și vreau să spun, o invită la relație, își lasă inelul acolo ca drăbgaj și promite că o să dea un miel. Când să vină prietenul la a doua zi, cu mielul nu mai găsește. Care era problema? Problema era așa. Tamar, o femeie serioasă, a îndurat bajocura a doi bărbați. Soțul ei, nu știm de ce era rău, dar s-ar putea să bănuim. Al doilea știm clar de ce era rău și de ce Dumnezeu l-a omorât. Și pe asta Iuda n-a mai vrut să mai dea soție la cel de-al treilea, că a zis că dacă și ăsta nu-i cum trebuie înaintea Dumnezeu... Și rămoare și pe el. Rămâne fără fi din cauza... numai. Și Nora oricum nu are un... Deci Nora ajunge să aibă un copil. Măsura la care a apelat ea din disperare de a o să se oferi cumva când socul... N-a fost corectă. N-a fost corectă, dar Dumnezeu zice o chestie interesantă. O binecuvintează pentru că a iubit familia, a iubit să aibă un moștenitor și să fie în planul lui Dumnezeu că soțul ei a fost cel din tâi născut al lui Iuda și din el urma să vină Hristos. Ea a vrut să fie în genealogia lui Hristos.
Și Dumnezeu zice ceva de genul ăsta. Asta e cel mai important lucru. Rămâne să evaluăm, să discutăm cum, ce s-a întâmplat, dar ea a fost, a prețuit lucrurile lui Dumnezeu. Chiar a fost acolo. Mai avem o prostituată care se numește Rahav, care trăia în Ierihon. Și ea intră în cenalogia Domnului Iisus Hristos. Și intre, ambele intră. Și atunci spun, atenție, că Dumnezeu, într-adevăr, în exemplu cu Iacov, că de aici am pornit, și cu Esau, chiar prețuiește pe Iacov pentru că a prețuit el lucrurile spirituale. Mulțumesc tare mult! Sunt curios să văd ce ne spune domnul profesor Ciprian Tărinte. Pe Iacov l-am iubit, pe Esau l-am urât. Cum ați interpretat dumneavoastră afirmația lui Dumnezeu? Iertați-mă, rețin din spusele domnului profesor Baban că dumnealui e o opinie personală, a subliniat lucrul acesta, dumnealui crede că și Esau va fi mântuit. Da, da. Eu aș zice că, de asemenea, nu trebuie să ne grăbim atunci când spunem că Esau și-a pierdut mântuirea, așa cum nu trebuie să ne grăbim când le refuzăm și altor contemporani dreptul la mântuire. Aș spune că în această discuție trebuie să observăm următorul fapt. Când Apostolul Pavel citează din Vechiul Testament, el citează în contextul unei discuții cuprinse în Sfânta Scriptură, în Epistola către Romani, în capitolele 9, 10 și 11, privitoare la planul lui Dumnezeu. Atunci când vine vorba despre planul lui Dumnezeu, noi trebuie să știm că avem, el însuși este o taină parțial revelată, dar avem foarte multe detalii care rămân taine. Cred, așa cum spunea domnul profesor Lăiu, în această maturizare progresivă a conștiinței teologice a bisericii, adică ceea ce nu înțelegem noi astăzi pot înțelege generații următoare, dar întotdeauna, oricât ne-am strădui, anumite aspecte ale planului lui Dumnezeu vor rămâne o taină. Și aș pleca de la afirmația pe care Apostolul Pavel, sau exclamația, nu este o afirmație, o exclamație pe care el o face la finalul acestei discuții, adică în finalul capitolului 11, unde spune în felul următor. După ce se străduiește să descrie planul lui Dumnezeu, Romani 11:33 exclamă, uimit în fața acestei taine. Are o perplexitate. O, adâncul bogăției înțelepciunii și științei lui Dumnezeu. Cât de nepătrunse sunt judecățile lui și cât de neînțelese sunt căile lui. Ce încercăm noi să facem acum? Să pătrundem judecățile Domnului și să înțelegem căile lui. Trebuie să știm de la bun început că nu ne vor fi toate accesibile. Dar ne putem da cu părerea, așa cum voi și face în privința lui Iacov și Esau. În primul rând, când Dumnezeu spune pe Esau l-a murât, nu ar trebui înțeles de aici că Dumnezeu urăște așa cum urăște omul. Cred că s-a mai amintit în alte emisiuni, mi-aduc aminte că am făcut personal o asemenea specificație. Cea mai mare parte a limbajului biblic este un limbaj analogic, așa îi spunem noi. Adică vorbim despre Dumnezeu prin analogie. Da? Prin analogii cu lucrurile, cu realitățile noastre pământești. Ca să avem o anumită lumină în privința caracterului și a planului lui Dumnezeu. Sau, mai spunem noi, în Scriptură se folosește mult limbaj antropomorfic când este vorba de Dumnezeu. Adică Dumnezeu se exprimă cu privire la sine ca și cum ar fi o ființă umană, dar, bineînțeles, folosește anumit termen pentru ca noi să înțelegem mai bine și trebuie să fim foarte atenți să nu dăm acestor termeni o interpretare, să nu le dăm o interpretare foarte strictă. Da? De pildă, când Dumnezeu spune că pământul este așternutul picioarelor sale, nu trebuie să înțelegem de aici că Dumnezeu este o ființă bipedă și care are nevoie de un așternut pentru picioare și își pune picioarele literalmente pe pământ. Este un antropomorfism. Da? La fel avem și aici. Când Dumnezeu spune l-am urât pe Esau, nu trebuie să înțelegem că Dumnezeu, lui Dumnezeu îi repugnă persoana sau are repulsie față de persoana numită Esau, ci că Dumnezeu îl alege pentru desfășurarea planului său pe Iacov în detrimentul lui Esau. Foarte nu că are o repulsie față de Esau. Aș face această specificație, după care le las timp și colegilor mei de platou. Ceea ce găsim spus despre Iacov și Esau, găsim spus despre mai multe perechi de personaje în acest discurs al Apostolului Pavel, de unde înțeleg eu și cred că reiese destul de clar următoarea idee. Apostolul Pavel dă aceste imagini, aceste perechi,
de personaje pentru a arăta următorul fapt foarte, foarte important, atins și de domnul profesor Baban, și anume, Apostolul Pavel vrea să arate, și bineînțeles și scriitorul sacru în Geneza, înaintea sau în Exod, înaintea Apostolului Pavel, scriitorii sacri vor să arate că Dumnezeu nu alege după criteriile umane. În mod normal, Esau, fiind întâiul născut, trebuia, era ales, să zicem, de familia lui ca moștenitor. În cazul în care murea tatăl, el devenea capul familiei și așa mai departe. Dumnezeu... Preot al familiei. Da, preot al familiei și așa mai departe. Dumnezeu îl alege pe Iacov. Și nu este singurul caz. Discursul Apostolului Pavel începe cu Avram. Avram este ales fără merite. Este un om dintre neamuri, nu l-a cunoscut pe Dumnezeu, este ales. După care se spune despre Isaac și Ismael. Și Ismael. Nu Isaac este întâiul născut, ci Ismael. Ismael ar fi trebuit să fie ales. Ismael ar fi trebuit să fie ales, totuși Dumnezeu îl alege pe Isaac. Da? După aceea vin ceilalți doi frați și se spune Iacov și Esau. Pe Iacov l-am iubit, pe Esau l-am urât. După care avem acea discuție la care ne veți aduce la un moment dat, din, da, acea opoziție dintre faraon și poporul Israel. Exact. În mod normal, poporul egiptean, reprezentat de faraon acolo, era un popor puternic, care prezenta caracterele unei nații bine alcătuite, cu armată, cu o cultură proprie. Un imperiu. Un imperiu, da, o mare putere. Israel, pe de altă parte, era un... mic la număr, neînsemnat. Era un trip de sclavi, nici nu-i putem spune o națiune în sensul sociologic al cuvântului, da? Care nu are un lider, care nu are o religie proprie, care nu-și cunoaște Dumnezeul, și Dumnezeu, după modelul alegerilor făcute în vechime, îl alege pe Israel în detrimentul egiptenilor sau lui faraon. Prin aceste exemple, Apostolul Pavel vrea să arate că Dumnezeu nu alege așa cum alege omul. Dumnezeu alege nu după merite umane, ci, exact cum spune de câteva ori Apostolul Pavel în acest discurs, alege prin har. Prețuiește altceva, așa cum în cuvintele Domnului. Foarte Domnului. Interesantă și interpretarea dumneavoastră. Dați-mi voie să mă clarific pe mine, să văd dacă am înțeles corect din ceea ce ați afirmat dumneavoastră din aur. Când Dumnezeu îl alege pe Iacov, îl alege în detrimentul lui Esau. Îl alege pentru mântuire în detrimentul lui Esau, sau îl alege pentru o slujbă, pentru o anumită lucrare, pentru, nu știu... Da, aș spune că a doua opțiune este mai corectă din punctul meu de vedere. Deci îl alege pentru o slujbă. Da, pentru o slujbă. Că a spus adineaori că unul trebuia să fie preot, da, potrivit... Da. Îl alege pentru desfășurarea, pentru continuarea istorică a planului său. Ok, foarte... M-am liniștit. Mă așez confortabil în fotoliul meu în seara aceasta, scaunul acesta. Părinte Alexandru Mihail, când ajung la dumneavoastră, zâmbiți asta, fie îmi transmite că aveți o altă interpretare, fie că vorbim pe aceeași limbă. Vorbim pe aceeași limbă de data asta, nu știu, altă dată, dar sunt total de acord cu ce au spus antevorbitorii, că nu putem să extragem ideea că Isav va pierdu mântuirea din simpla formulare Dumnezeu l-a urât pe Isav. Este o manieră paradoxală, sigur, de a prezenta lucrurile, dar întâi ce înseamnă a urâ. Și dați-mi voie să dau un exemplu care cred eu că lămurește foarte bine ce înseamnă a urâ. Este cazul celor două femei a lui Iacov în facere, Geneză 29, și la versetul 30 spune că Iacov o iubea mai mult pe Rahila decât pe Lia. Foarte iar interesant. În versetul următor spune că Domnul o vede că Lia este urâtă, este disprețuită. Și cu toate astea, ea naște copii. Deci dați-mi voie să consider o femeie, dacă este disprețuită, dacă este urâtă, nu faci cu ea copii. Ceea ce înseamnă că a urâ nu înseamnă a îndepărta total, ci înseamnă a urâ, a prefera sau a iubi mai puțin. A-l prefera pe celălalt, din motivele care au fost discutate.
Deci, întâi de toate ar trebui să spunem, domne, au foarte bun exemplu că Dumnezeu, acesta, da, da, cu cele că, două femei ale lui Iacov, Lea și Rahela. Faptul că Dumnezeu îl urăște pe Isav nu înseamnă că îi refuză mântuirea, nu înseamnă că îl condamnă, că îl osândește. Mm-hmm. Eu aș spune că acest limbaj în care ar părea că Dumnezeu predestinează sau că Dumnezeu face ceva și omul e un simplu instrument, este doar o manieră biblică de a prezenta lucrurile. Și revin la ideea pe care am prezentat-o și rândul trecut, eu aș păstra cele două maniere de exprimare. Adică, pe de o parte, faraon își învârtoșează inima, pe de altă parte se spune Dumnezeu îi învârtoșează inima lui faraon. Eu cred că cele două tipuri de discurs au în spate două idei care sunt foarte importante. Una dintre ele arată că Dumnezeu este stăpân, este autoritatea supremă în întreg cosmosul, iar cealaltă arată că și omul contribuie cu ceva. Omul nu este un simplu instrument. Din aici, cauza asta, biserica de care aparțin, sigur că nu acceptă predestinarea. Și mi se pare că bine face, pentru că altfel predestinarea ar duce la un robotizare. Omul nu mai e responsabil. Exact, dacă Dumnezeu i-a tăiat toate șansele de a fi mântuit, de a se întoarce la el, ce vine mai are omul? Exact. Dați-mi voie să mai dau un exemplu. În rugăciunea Tatăl nostru din Matei 6, să zicem, nu se spune nu ne duce pe noi în ispită, ceea ce sună foarte alarmant. Dumnezeu duce în ispită? Ori avem la în epistola lui Iacov spus foarte clar în primul capitol că Dumnezeu nu ispitește pe nimeni. Deci observăm că sunt practic e un dublu discurs, un discurs paradoxal. Unul în care se spune că Dumnezeu împietrește, că Dumnezeu ispitește, că Dumnezeu urăște, dar iar celălalt în care sigur se arată că omul este vinovat pentru asta. Și eu cred că cele două discursuri trebuie păstrate ca atare, iar combinarea lor trebuie văzută ca echilibru care se cere între harul pe care Dumnezeu îl dă omului, chemarea pe care îl dă, iar pe de altă parte răspunsul omului la această invitație. Da, e interesant răspunsul dumneavoastră și anume, haideți să păstrăm, să nu intervenim în text, să păstrăm cele două coordonate. Exact. Dimensiuni, odată Dumnezeu împetrește, altădată omul se împetrește, odată Dumnezeu urăște, altădată iubește. Mergem către domnul profesor Chirițescu, tot pe speța aceasta, și anume cazul celor doi, Iacov și Esau. Pe Iacov l-am iubit, pe Esau l-am urât. Până acum, cei trei colegi de platou au venit cu opiniile dumnealor. Cum se vede dinspre dumneavoastră? Cum ați detenționat conflictul acesta? Că e indiscutabil un conflict teologic. Sunt de aceeași părere că e o chemare pentru o slujbă, nu este pentru mântuire. De asemenea, e de observat că textul pe Iacov l-am urât și pe Esau l-am iubit e spus în Maleahii după multe sute de ani de la nașterea celor doi, când ei acolo reprezintă două țări de care vorbește prorocul, și țara lui Esau este numită o țară a răutății. O țară care s-a unit cu asirienii împotriva lui Israel, o țară care s-a unit cu babilonienii să lupte și le-a dat o mână de ajutor împotriva... Deci expresia pe Iacov l-am iubit și l-am urât apare după, se referă la țările care le reprezentau acești doi și apare la sute de ani. Alegerea lor de la început este o alegere a lui Dumnezeu, suverană, chiar Roman 2 specifică că înainte de ca aceștia să facă bine și rău, pe când încă erau în pântecele mamilor, este alegerea lui Dumnezeu și specificația aceasta că înainte de a face bine sau rău este accentuată ca să arate că alegerea lui Dumnezeu este prin har și nu pe baza meritelor. Mm-hmm. Asta în special în contextul Roman 9, când Pavel vorbește în special evreilor și evreii pretindeau că ei au un statut special, mm-hmm,
înaintea lui Dumnezeu, față de neamuri, ei sunt poporul lui Dumnezeu, cine sunt acești din biserică în păgâni care se numesc poporul lui Dumnezeu, Pavel le aduce aminte că ei au fost aleși tot prin har, fără merite. Foarte interesant. În contextul acesta spune, eu mă îndur de cine vreau să mă îndur și am milă de cine vreau să am milă. În special este spus în contextul ăsta evreilor, ca să le arate că alegerea lor în Vechiul Testament a fost prin har și când trage concluzia Pavel în Roman 9 la această învățătură, spune astfel, el a ales nu numai dintre iudei, ci și dintre neamuri. Cu alte cuvinte, dacă și voi ați fost aleși tot prin har, nu prin merite, acum Dumnezeu e suveran să aleagă și neamurile ca să facă poporul lui Dumnezeu. Evreilor li se spune așa ceva, eu mă îndur de cine vreau, dar când se definește de cine se îndură Dumnezeu, Pavel spune clar că el vrea să îndure și de iudei, și de neamuri. Nu este o preferință arbitrară, ci este deschiderea lui Dumnezeu pentru evrei și neevrei deopotrivă, prin har, așa cum au fost chemați. De aceea Pavel accentuează în Roman 9 suveranitatea lui Dumnezeu. Și a fost bine spus că acestea trebuie combinate. Roman 9 arată suveranitatea lui Dumnezeu să că în decursul evenimentelor, chiar în pietririi lui Faraon sau în pietririi lui Israel, Dumnezeu e suveran. Să cheme pe cine vrea. Roman 10 arată responsabilitatea lui Israel. N-a știut Israel, nu li s-a spus, nu li s-a promovit. Ba da, nu au crezut și au împietrit inima. Deci sunt responsabili, ambele categorii sunt ținute în balanță, niciuna nu este dată la o parte. Sinteza este făcută în Romani, capitolul 11. Mulțumesc! Domnule profesor, cum se vede dinspre dumneavoastră de data aceasta? Avea dreptate Petru că în epistolele lui Pavel sunt unele lucruri greu de înțeles. Sper că în seara asta să nu fim dintre cei neștiutori și nestatornici care răstălbăcesc scripturile spre pierzarea lor. Da, cum se vede despre dumneavoastră această afirmație? În ce chei o interpretați? Pe Iacov l-am iubit, pe Saul l-am urât? Mi-ar plăcea să am un comentariu biblic care în dreptul fiecărui verset complicat să aibă bogăția de răspunsuri care a fost în seara asta pentru versetul respectiv. Pentru că s-au dat răspunsuri foarte bune și complementare în același timp. Nici nu știu ce s-ar mai putea spune în plus. În legătură cu exprimarea, acum fiind vorba de asemenea de un citat din Vechiul Testament, aici intră în discuție explicația pe care a dat-o părintele profesor Mihailă. Este foarte corectă și observăm că la noi în limba română, totuși când zicem a urâ, asta sună foarte dur, ura este un sentiment puternic de ostilitate și de neplăcere față de cineva anume. Dar există, de exemplu, în engleză se folosește expresia și cu sensul de a nu plăcea ceva, nu? Când zici I hate it, I love it, îmi place sau nu-mi place, nu? În ebraică, de asemenea, a iubi, verbele respective, a hate și sanei, deci pot însemna a iubi și a urâ în sensul obișnuit în care suntem noi obișnuiți să înțelegem, dar și în sensul acesta de, exact cum s-a spus, a prefera și a nu prefera, adică a iubi mai mult pe cineva decât pe altcineva, se folosește în sensul ăsta. Exemplu cu Leia și Rahela. Da, și se folosește și cu sensul de a plăcea sau a nu plăcea ceva. De aceea, este adevărat că Dumnezeu iubește pe toți oamenii, că așa învață Scriptura, și în același timp este adevărat și că nu iubește pe toți oamenii, că pe unii urăște. Chiar se face portretul robot al celui pe care Dumnezeu îl urăște. Când zice ochii, limba mincinoasă, mâinile care varsă sânge nevinovat, picioarele care aleargă la rău și așa mai departe. Și sunt multe versete în care chiar spune Dumnezeu urăște pe cei care... Nu. Asta nu înseamnă că Dumnezeu le dorește
nu dorește ca oamenii ăștia să se întoarcă la el, să fie mântuiți. Pentru că, până la urmă, eu rețin o frază dintr-o carte care mi-a plăcut foarte mult și care zice așa: taina crucii explică toate tainele celelalte. Adică și iubirea lui Dumnezeu față de păcătos, de oricât de mare păcătos, ca dovadă tâlharul care a acceptat mântuirea asta, nu? Și, pe de altă parte, și ura lui Dumnezeu față de păcat și față de cultura păcatului și față de tot ce prin același eveniment, prin Hristos răstignit pe cruce, care seamănă, poate nu s-a discutat tipologia asta vreodată, dar în mintea mea seamănă și cu acea întindere a mâinilor lui Samson, care în ultimul lui gest, după ce s-a rugat lui Dumnezeu, a dărâmat templul lui Dagon peste cei de acolo și peste el. Adică jertfa Domnului Hristos are această dublă valență și să nu uităm că în cartea Apocalipsei altarul, care e simbolul jertfei lui Iisus, și altarul este acela care din când în când vorbește și când cad plăgile pe pământ, altarul zice: bine, este drept așa, nu? Și îngerii cu judecățile ies din altar. Deci asta este ceva extrem de profund și de... Și mai este și un alt aspect pe care aș vrea să-l exprim. Și apoi mergem spre faraon. Când este vorba de limbajul Bibliei, este o înțelegere la care am ajuns în decurs de 30 de ani și mai ales în ultimii 20-25 de ani. E înțelegerea mea. Acum, dacă nu toți înțelegem la fel, nu e nicio problemă. Adică dacă biserica nu înțelege ca dumneavoastră, nu? La asta v-ați referit. Sunt atâtea biserici și atâția teologi. Deci ceea ce spun eu nu este o problemă de dogmă sau de doctrină fundamentală a vreunei biserici, ci e o chestiune de teologie. Adică cum ne raportăm la Scriptură, cum înțelegem Scriptura ca inspirație și ca revelație. Sigur, aici pot exista și poziții specifice ale unor biserici, dar nu la asta mă refer. Eu cred că Scriptura este divină, ca să nu zic inspirată sau prin revelație, că asta implică multe discuții. Dar sigur că e vorba de inspirație, că Scriptura vorbește și de revelație. Dar când spun divină, mă refer la origine, că asta contează până la urmă și la autoritatea ei. Scriptura este divină 100% și în același timp este umană 100%. Adică nu înțeleg că este 50% sau 75% divină și restul uman. Are două naturi. Deci, din perspectiva mesajului, sau a spune mai corect, a mesajelor multiple pe care le are și care toate sunt, cum să spun eu, în armonie și pot fi numite un mesaj, da? Din perspectiva aceasta a mesajului, Scriptura este divină. Pentru că ea are ceva să ne spună și care trebuie să înțelegem neapărat. Dar în ce privește forma, aspectele omenești, cum ar fi, de exemplu, limbajul, adică atât limbile în care s-a scris, precum și limbajul specific fiecărui autor, stilul lui, genurile pe care le-a folosit, retorica specifică, logica propriu-zisă a autorului, încărcătura culturală a limbajului, așa, multe lucruri, s-ar putea da și exemple, dar nu e timpul pentru. Deci, astea sunt lucruri omenești. Când zicem omenești, nu înseamnă de disprețuit, pentru că asta e cultura noastră, asta este limbajul, asta este, cum să spun eu, este nivelul la care Dumnezeu însuși s-a plecat cu pogorământ, cum se zice în teologia ortodoxă, foarte frumos, ca să ne poată vorbi și ca să înțelegem ceva. Că dacă ne-ar fi vorbit în limbaj dumnezeiesc, n-am fi priceput nimic, nu? Și ca să mă întorc la ce am spus la început, chiar dacă există probleme uneori cu limbajul omenesc, în sensul că autorii chiar se exprimă diferit sau uneori același autor
are, vorbește într-o perspectivă și din altă perspectivă și ai impresia că se contrazice, când de fapt pot fi complementare cele două exprimări. No, astea sunt lucruri care pot să ne dea dureri de cap pentru moment, dar nu astea sunt principalele noastre probleme, pentru că în realitate nimeni nu se pierde din cauza textului care zice că Esau l-am iubit împietrește-le până inima și nu. Păi dacă Dumnezeu îmi împietrește inima, ce pot eu face cumva ca să îl îmbunez pe el? Nu. Pot cerceta Scriptura special pentru treaba asta. Ce pot eu face? Pentru că exprimarea asta cu împietrirea inimii, observ că totuși este destul de largă. Ajungem. Acum. În Scriptură. Acum ajungem. Bun, atunci mă opresc. Foarte important, dacă îmi permiteți, foarte important, doar în câteva cuvinte, de accentuat această idee pe care o amintea domnul profesor Lăiu, un teolog răsăritean exprima foarte plastic aceasta și foarte convingător teologic această idee, spunea în felul următor: așa cum întruparea Domnului Hristos a fost un act kenotic, adică de restrângere de sine a lui Dumnezeu, și inspirația Sfintelor Scripturi este tot un act kenotic. Adică Dumnezeu se restrânge pe sine, da, revelația sa, pentru a se exprima cu aparatul nostru conceptual. Exact. De aceea este adică bine să ne vorbește pe limba noastră. Orice cititor al Scripturii să știe că limbajul nu epuizează taina pe care o exprimă. Nici măcar limbajul biblic. Mulțumesc tare mult! Cred că este de prisos să mai întreb sau să adresez această întrebare în platou în seara aceasta, dacă este cineva care să creadă în predestinare. Majoritatea, toți ați răspuns că nu cred în predestinare. Nu sunt convins la domnul profesor Baban, vă rog. Eu n-am răspuns că nu cred în predestinare. Știu. Păi de-aia am și zis dacă să mai adresez întrebarea sau nu. Poftim? Dumneavoastră nu vă întreb din oficiu. Așa, da. Și eu eram curios și aș fi vrut să pun întrebarea, dar e bine că a spus-o dumneavoastră. Așa este? Ok, atunci, scurt. Credeți în predestinare, domnule profesor? Dacă Dumnezeu ne-ar predestina, noi nu ne-am dat seama. Ce am crede că suntem liberi în toate, dacă el ar alege ca să avem aparența libertății. Eu am studiat, înainte de a studia teologia fizică, și există un lucru foarte interesant care nu are o explicație finală și asupra căruia fizicienii au păreri diferite și e înțeles diferit, iar experiențele par să dea dreptate și unei păreri și celelalte. Mi se pare că natura luminii și explicațiile care se dau naturii luminii se apropie destul de mult în stil cu discuția care există între predestinare și liberul arbitru. Pentru că atunci când fac niște experiențe, rezultă că lumina are caracter de undă electromagnetică. Dacă fac alte experiențe de tip cuantic, rezultă că lumina are o natură de pachete, de corpuscule, numite fotoni, care nu au masă, dau energie și la un moment dat, adică se fac simțite. Și iar lumina, ea însă își poate să suporte influența masei, adică să se curbeze. Experimentul lui Einstein mental, care după aceea s-a dovedit adevărat, că în jurul unei mase enorme, cum ar fi masa Soarelui, lumina se curbează, de aceea noi nu vedem exact stelele unde sunt, ci lumina care ne vine e curbată de Soare, când trece pe lângă Soare. Ok. Dar lumina în sine este un fenomen unitar. Problema cu explicațiile a noastră, nu a luminii. Ea este un fenomen frumos, ca o fiară, ca o sălbăticie, enormă, extraordinar, uimitoare. Lumina vine de la Dumnezeu. Ok. Deci spun, poate să existe predestinare și liber arbitru într-o formulă pe care noi să nu o înțelegem? Are Dumnezeu puterea de a alege suveran niște lucruri, dar o face în așa fel încât să fi creat și liberul arbitru, încât și să fim responsabili? Este în cele din urmă harul său, cum am auzit aici, cea mai tare forță, deoarece primim ce nu merităm. N-am performat și totuși primim. Nu toate sunt legate de cauzalitatea alegerii noastre, ci de bunătatea lui Dumnezeu. Din cauza aceasta m-aș declara partizanul unei coexistențe a predestinării cu liberul arbitru,
Anume. Într-o formulă care nu o putem explica. Predestinat cu liberul arbitru deja nu e predestinat. Ba da, pentru că în legătură cu multe concepte despre predestinare nu pot să fiu de acord cu ele. Aș fi de acord cu... Credeți într-o variantă soft a predestinării, nu? Cred că, din punct de vedere al abordării, am putea să spunem, da, o variantă soft în care predestinarea se înfățișează sub forma liberului arbitru și în cele din urmă harul lui Dumnezeu are ultimul cuvânt. Dar e simplă sau dublă? Adică e ca la Augustin simplă, adică doar spre mântuire, sau e dublă ca la Calvin, și spre mântuire și spre moarte? Din punctul nostru de vedere. Asta n-aș putea să o spun, deoarece nu știu exact cine va fi mântuit și cine nu, asta o știe numai Domnul. Dacă aș putea să spun, cred că aș face niște evaluări, dar pentru că nu știu, știu numai condițiile clare că cine ascultă Evanghelia și se bazează pe Hristos este mântuit, asta spun. Mulțumesc! Domnule Ciprian Terinte, credeți în predestinare simplă, dublă, soft, cum vreți dumneavoastră? Este adevărat că în Noul Testament găsim versete care argumentează cu care se pot susține și o părere și cealaltă, și liber arbitru și predestinarea. De aceea aș apela la ajutorul părinților bisericii care la unison spun că una dintre componentele principale al echipului lui Dumnezeu în om este liberul arbitru. Îmi vine greu să cred că s-au înșelat toți, de aceea merg pe mâna lor. Mulțumesc! Deci nu predestinare, liber arbitru. Părinte... Nu, și eu zic că predestinarea trebuie reformulată, poate în accentuarea totputerniciei lui Dumnezeu sau suveranității lui Dumnezeu. Dar ca predestinare e problematică. Și sigur Biserica Ortodoxă respinge predestinare. Iertați-mă. Da. Nu știu dacă este un răspuns clar. Biserica Ortodoxă respinge, dar care este opinia dumneavoastră? Trebuie redefinită și dacă o redefinim, ajungem la alte concluzii? Nu, eu aș rămâne la limbajul biblic. Adică, potrivit limbajului biblic, Dumnezeu se manifestă suveran. Dar nu cred că trebuie să interpretăm aceste texte ca și cum ar fi o hotărâre din partea lui Dumnezeu, tu mergi acolo, tu mergi dincolo. Mm-hmm. Nu cred că ăsta este sensul acelor texte. Okay. Dar mie îmi place să păstrez textul așa cum este, ca accentuarea suveranității lui Dumnezeu. Adică nu tu ai merit, nu tu-ți construiești mântuirea, ci este aici un dar. Indiscutabil. Da, indiscutabil. Da. Deci din perspectiva asta, eu m-aș feri să vorbesc de predestinare, pentru că Dumnezeu destinul spune... în primul rând nu sună bine. De destin. Da. De adevărat. În Scriptură găsim... S-ar putea să sună, mai mult grecește decât biblic. Da, biblic. Și atunci mai bine păstăm un limbaj biblic, pentru că lucrăm cu concepte pe care le spunem, le formulăm, nu le înțelegem. Ok, mă întorc. E adevărat că în Sfânta Scriptură găsim că nu omul își întreprinde mântuirea, nu știu, lucrează la ea. Da, ce pot să spun? Dumnezeu alege, Dumnezeu afierosește, Dumnezeu sfințește, Dumnezeu hotărăște, atât. Dar să spun predestinează e prea mult. Ok. Domnule Chirițescu? Ce pot să spun? Roman 9:11 nu vorbește despre predestinare. Nu este subiectul predestinării, ci e vorba de problema poporului evreu. E interesant că și în cazul lui Faraon și în cazul din Roman 9, unde e vorba de împietrirea lui Israel și unde noi ne punem problema predestinării sau intenția lui Dumnezeu este ca numele lui sau, cu alte cuvinte, mântuirea să fie extinsă tuturor oamenilor. În cazul lui Faraon, Dumnezeu asta a vrut ca prin acele evenimente numele lui să fie cunoscut pe întreg pământul. Iar prin această problemă a împietririi poporului evreu, intenția lui Dumnezeu a fost ca numele lui și Evanghelia să fie disponibilă, extinsă pe întreg pământul, cum zice Pavel în 11, a închis pe toți neascultare ca să aibă milă de toți.
Ăsta e scopul lui Dumnezeu și în cazul lui Faraon, și în cazul din Roman 9, unde noi vorbim de predestinare, e ca Dumnezeu să aibă milă de toți. Mulțumesc, foarte interesant. Nu mai întreb pe domnul profesor Florin Lăiu dacă crede în predestinare. Ar fi culmea să afirme aici, la o oră de audiență maximă și pe postul oficial al bisericii, că dumneavoastră crede în predestinare. Într-un fel cred, să știți. Există afirmații, există afirmații biblice, nu cred în predestinare așa în sensul islamic sau calvinist sau augustinian sau nici în forme soft. Dar există exprimări biblice serioase care trebuie luate în considerație. Biblia folosește expresia asta în Noul Testament, pro-orizo, nu? Avem. Care înseamnă, Cornilescu traduce, am hotărât mai dinainte. Asta înseamnă în limbaj neologic a predestina, a hotărâ dinainte. Acum, dacă ne referim la un destin veșnic, în privința asta sunt două puncte de vedere pe care le observ în Scripturi și care sunt complementare. Să vă întreb. Adică în sensul că Dumnezeu a hotărât mai dinainte ca aceia care împlinesc anumite criterii să fie salvați și cei care nu împlinesc criteriile respective să nu fie. Adică altfel spus, Dumnezeu a predestinat ca păcătoșii să fie mântuiți prin Iisus Hristos în condițiile pe care le stabilește Biblia. Asta a spus în mod automat, cine respinge criteriile, fie că le cunoaște în mod direct, pentru că Scriptura n-a circulat la toată lumea până în epoca noastră și nici chiar acum nu toți oamenii o au. Unii ar putea să o aibă și nu o au, ceea ce e foarte grav. Dar există totuși oameni la care n-a ajuns Scriptura sau la care poate nu va ajunge și despre care Scriptura spune că totuși, deși n-au avut lege, ei înșiși și-au fost lege și au făcut din fire din faptele legii, din cugetul lor. Sau cum zice Iacov, vorbind despre legea împărătească, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Nu este nevoie să te învețe cineva ca să știi că este normal că toți suntem oameni, toți suntem egali, deci trebuie să ne considerăm de aceeași valoare și să ne prețuim ca semeni. Asta este minimum de morală spirituală la care orice muritor poate ajunge și eu cred că Dumnezeu va face de râs pe mulți, eu știu, eventual teologi la sfârșit, la judecată, aducând ca martori păgâni sau știu ce... Care au făcut din fire lucrurile exact, legii. Exact. Și eu mă bucur mă bucur să fiu mântuit, măcar să văd scena asta cu aceia care n-au știut de Iisus Hristos, n-au știut de înviere, totuși să fie mântuiți, se trezesc la învierea drepților și au parte de... Eu cred în asta. Și apropo de harul lui Dumnezeu, cred că este posibil și Esau să fi fost mântuit. Nu avem în Scriptură vreo afirmație că el a fost pierdut. Faptul că e dat ca exemplu rău este într-adevăr este adevărat. Dar și Manase este dat ca exemplu rău. Manase, regele lui Israel, dat ca exemplu rău și numai rău se vorbește despre el. Dar în același timp, istoria sacră spune că la necaz s-a pocăit cu adevărat, sincer, s-a întors la Dumnezeu și a încercat să mai repare ce se mai putea repara, dar n-a reușit să repare prea mult. Am și eu o bucurie în seara asta, spuneați dumneavoastră. Slavă Domnului că Dumnezeu e așa. Amin. Așa este. Toată lumea spune amin. Și eu am o bucurie în seara asta, spuneați din aur că mă bucur și eu mă bucur că ați clarificat lucrurile și că nu ați lăsat-o așa, iertați-mă, în coadă de pește. În sensul că ați zis adineaori și eu cred în predestinare, dar după ce ați explicat, asta nu e predestinarea aceea. Observ că aveți emoții cu mine. Aveam emoții cu dumneavoastră. Stabilește destine. Păi ce fac, domnule profesor? Pe final de emisiune veniți și spuneți cred în predestinare. Nici timp nu mai am, ci cum s-o dreg? Când ne apucăm să studiem fizică. Așa este. Dragi prieteni, suntem la început emisiunii. Da. Adică am discutat doar despre romani, n-am reușit să discutăm despre faraon.
Dar ce-i drept pe alocuri, totuși s-a explicat și cum e cu cazul lui Faraon. E clar că și săptămâna viitoare vom continua dezbaterea pe aceleași subiecte. Dați-mi voie să citesc doar câteva dintre mesajele dumneavoastră. Înainte de asta, aș vrea ca fiecare invitat, nu mai mult de un minut, începând de la domnul profesor Baban până la domnul Florin Lăiu, nu mai mult de un minut fiecare, orice intervenție, vă rog să fie comprimată, să trageți și concluzia serii, cu ce rămânem din dezbaterea acestei serii. Vă rog, domnule profesor, și apoi rând pe rând până la domnul profesor Lăiu. Cred că a fost o discuție folositoare. Este nevoie să înțelegem ce exemple ne dă Dumnezeu, pe cine declară că îl iubește, pe cine declară că nu iubește exemplul său. Și e bine că am înțeles oferta salvatoare, oferta mântuirii pe care ne-o face Dumnezeu. Termenii sunt clari, noi avem libertate să alegem. Domnul ne-a pus în față opțiunile, cum zice și în Vechiul Testament, viața și moartea, binecuvântarea sau blestemul. Iar marea noastră ocazie este că Mântuitorul Iisus Hristos ne-a iubit și s-a dat pe sine jertfă pentru noi. Și indiferent dacă înțelegem profund sau mai puțin profund asta, dacă primim dragostea Lui, viața noastră e schimbată pentru eternitate. Mulțumesc, domnule Ciprian Tărinte. Cred că una dintre veștile bune cu care putem rămâne din seara aceasta este că știința lui Dumnezeu este atât de înaltă încât noi nu o putem cuprinde. Ar fi vai de noi dacă știința lui Dumnezeu n-ar fi mult mai înaltă decât a noastră. Pe de o parte, știința lui Dumnezeu este atât de înaltă încât depășește capacitatea noastră de înțelegere, dar în egală măsură și harul său este atât de bogat încât nu reușim să-l cuprindem. Bunătatea sa, îndurarea sa. Așadar, să-i dăm slavă Dumnezeului nostru atât pentru știința lui necuprinsă, cât și pentru harul său nețărmurit. Mulțumesc tare mult. Înainte să mergem către părintele Alexandru Mihaile, vreau să mai citesc câteva din trei mesajele pe care noastră ni le-ați trimis. Cineva scrie, da, am citit Biblia, am mai multe pasaje pe care le consider dificile. Acum îmi vin în minte pasajele în care, în Evanghelii, se specifică că Iisus a spus, citez, adevărat, adevărat vă spun că unii dintre voi care stați astăzi aici nu veți gusta moartea până nu îl veți vedea pe Fiul omului venind pe norii cerului. Vezi Matei capitolul 16. Ideea este că acei oameni, în speță ucenicii, au murit și cu toate astea nu l-au văzut pe Iisus Hristos venind pe norii cerului. E foarte interesant, merită o emisiune despre acest lucru. Altcineva ne scrie, bine, majoritatea sunt, mesajele sunt împărțite, unii care cred în predestinare din ceea ce scriu aici, iar alții care nu cred în predestinare. Excelent, ne luminați prin astfel de dezbateri. Mă bucur tare mult că astfel de dezbateri vă pot fi utile în elucidarea adevărului divin. Mergem mai departe către părintele Alexandru Mihail. Vă rog, cu ce rămâne? Dacă îmi permiteți, aș mai da un exemplu, nu mă pot abține, că tocmai vorbiserăm de Romani. În primul capitol din Romani avem iarăși acest joc între ceea ce face omul și ceea ce pare că îi se atribuie lui Dumnezeu sau îi se atribuie lui Dumnezeu. De exemplu, chiar legat și am discutat și cu colegi de-ai mei pasajul ăsta, apropo și de referendum și de situația din Roman 1. Pe de o parte se spune că oamenii sunt vinovați, au schimbat adevărul lui Dumnezeu în minciună, versetul 25. Dar pe de altă parte, și astea pentru mine au fost versete foarte interesante, Dumnezeu i-a dat necurăției după poftele inimilor, versetul 24, sau iar Dumnezeu i-a dat unor patim de ocară. Și sunt clar, se face referire la homosexualitate. Deci Dumnezeu i-a dat paredocan, e chiar foarte, cum să zic, subiectul este foarte clar desemnat. Dar în ce sens? Și eu cred că la fel, una este suveranitatea lui Dumnezeu, dar nu în sens de predestinare calvină, și alta este răspunsul omului la harul pe care Dumnezeu îl oferă. Mulțumesc tare mult. Un alt mesaj, mi se pare o persoană onestă care ne-a trimis mesajul acesta. Bună seara, vă urmăresc cu mult drag, nu pentru asta sunteți onestă.
Vă urmăresc cu mult drag, aveți invitați de calitate și subiecte de discuții interesante. De aici începe onestitatea dumneavoastră. Da, am citit Biblia de două ori. Am întâlnit pasaje pe care nu le-am înțeles foarte bine. E firesc să fie așa, pentru că Biblia este foarte complexă. E necesar să o citești nu doar cu mintea, ci și cu sufletul. Bănuiesc că persoana respectivă încă are anumite întrebări și anumite neînțelegeri chiar la momentul acesta. Adică poți să citești și e bine că ai citit de două ori Biblia, dar e cert că această persoană recunoaște încă am anumite pasaje pe care nu le-am înțeles. Vă rog, domnule profesor Chilițescu. Îmi vine în minte un verset al Apostolului Pavel în care sumarizează într-un mod plastic tema noastră. Spune că într-o casă mare sunt vase de aur și de argint, unele sau de lemn, de lut, unele pentru o întrebuințare de cinste, altele pentru o întrebuințare de ocară. Cam așa arată proiectul lui Dumnezeu. Un proiect măreț în care personaje și elemente sunt folosite pentru diverse lucrări, precum faraonul în Vechiul Testament, sau Iuda, sau Israelul. Și Dumnezeu folosește vase de cinste, vase de ocar. Dar în același timp, Pavel spune, dacă cineva se curățește, va fi un vas de cinste. Se pare că Dumnezeu nu creează vase de ocară, sau dă posibilitatea omului să fie un vas de cinste. Cine se plasează este omul care se plasează pe o poziție de a fi folosit pentru o lucrare de cinste sau a fi folosit pentru o lucrare de ocară vis-a-vis de faraon, de exemplu. Nu este dată această calitate, să zic așa, prin naștere. Mulțumesc, mulțumesc tare mult! Un alt mesaj și în final ne îndreptăm către domnul profesor Florin Lăiu. Mărturisesc că nici eu n-am un răspuns la întrebarea dumneavoastră, stimată doamnă. Sunt necăsătorită, nu am fost căsătorită niciodată. Dacă ar fi să mă căsătoresc cu un bărbat văduv, facem parte din aceeași confesiune religioasă. Dacă ar fi? Dacă ar fi, da, să mă căsătoresc cu un bărbat văduv, facem parte din aceeași confesiune religioasă. Bănuiesc că sunt în logodnă. La înviere, el va fi cu două soții, Matei 22:22-32. Dacă mă căsătoresc, îmi doresc să fiu cu omul acesta și în viața veșnică. Cum rezolv problema aceasta, având în vedere că el a mai fost căsătorit? Probabil că dumneavoastră se întreabă, ok, n-am fost căsătorit niciodată, el a mai fost căsătorit, facem parte din aceeași biserică, din aceeași confesiune religioasă. Eu m-aș căsători, dar în viața veșnică ce o să fac? El e cu două femei și cam asta este ideea. Aveți vreun răspuns dumneavoastră? Da. Aveți? Da. Scurt. Da, scurt. Când va veni ziua învierii, oamenii se vor bucura de viață în altfel, nu căsătorindu-se. Deci e ok să căsătorească acum, că nu înseamnă că... Unde scrie asta? Că Mântuitorul e întrebat și el răspunde că la înviere vor fi ca îngerii oamenii și nu se vor mai căsători. Nu spune asta dacă au sex sau nu, dar spune vor fi ca îngerii și nu se vor căsători. Vin să aduc ei cu o întrebare. Și o problemă juridică imaginată cu o 7 frați care mor pe rând și își lasă nevasta de la unul la altul. Corect. Și acum zice, când va fi înviere, vom avea un caz de poliandrie în cer, adică o femeie și mai mulți bărbați. Și Domnul Iisus zice, nu cunoaște nici Scriptura, nici puterea lui Dumnezeu, la înviere vor fi ca îngeri. Păi înseamnă că nu vom mai avea cupluri acolo, nu vom mai fi soț-soție. Bucuria conjugală este o pregustare a bucuriei desăvârșite din împărăția lui Dumnezeu. Când ajungi la bucuria sau iubirea deplină, nu mai e nevoie de acea pregustare. Nu vă supărați. Da. Va fi o bucurie mai mare decât viața sexuală, da, cum o percepem azi. Deci, doamna va profesor, fi relevant. Dar unde scrie asta ce spuneți dumneavoastră? Păi, acum, dacă ne uităm în Scriptură ca într-un manual de eu știu, juridică eshatologică, nu găsim nicăieri scris această afirmație. Dar există mai multe texte biblice care ne-o dovedesc. Să răspund la întrebare? Nu, trec mai departe dacă nu vreți. Adică cum e? Vom fi cupluri sau nu vom fi? Că doamna așteaptă un răspuns. E complicat. Ok. Aveți vreun răspuns? Același răspuns dat de Domnul Iisus la întrebarea cu un bărb, o femeie a avut mai mult bărbați și a cui va fi în cer. Domnul Iisus răspunde. Domnule profesor, Florin Lăiu, cum va fi?
Nu știe nimeni mai mult decât ce scrie în Evanghelie. Deci asta e clar. Iar ce scrie în Evanghelie nu ne prea încurajează să speculăm aici cu privire la... Dar putem să spunem, să ne gândim așa, că atunci când suntem copii, avem jucăriile specifice vârstei, la maturitate avem jucăriile specifice vârstei, iar când va veni adevărata maturitate, pe de altă parte, dragostea nu se limitează la sex, ceea ce e mai frumos în viață până la urmă, chiar cu partenerul de viață, este dragostea adevărată care rămâne și după ce sexul a murit, să zicem așa, și până la urmă asta rămâne. Rămâne pentru totdeauna. Dar mai mult, dacă e mai mult decât atât și Dumnezeu o avea în vedere ceva mai mult și nu ne-a spus nouă, n-am nimic împotrivă. Dar eu nu găsesc în Scriptură ceva mai mult decât ceea ce au găsit și colegii în Evanghelie. Mulțumesc tare mult! Este un mesaj din partea unei doamne din Timișoara, e foarte lung, e o comprimare a istoriei vieții dumneaei, dar m-a impresionat ceva și anume că a făcut parte dintr-o biserică, din biserica creștină, dintr-o confesiune religioasă, a fost dezamăgită și de ani de zile nu mai are treabă cu Dumnezeu, de vreo 3 sau 4 ani de zile. A descoperit această emisiune și acum vrea să se întoarcă la Dumnezeu. Chiar o să mă rog pentru dumneavoastră și dacă e, vă și pot răspunde personal. Să vă binecuvânteze Dumnezeu. Dragi prieteni, vreau să le mulțumesc tuturor celor prezenți în seara aceasta aici, în platoul Speranța TV. Sunt absolut convins că încă mai e discutat și pe romani, dacă ar fi să mai avem timp, așa este. Dar mi-te să îl punem în discuție și pe Faraon și multe alte texte. Sperăm să reușim să facem cel puțin până la sfârșitul acestui sezon mai multe emisiuni de genul acesta. Mulțumesc încă o dată pentru prezența dumneavoastră. Dumneavoastră, dragi radioascultători și telespectatori, nu vă revine decât să studiați personal și trageți dumneavoastră concluziile de rigoare. Noapte bună, să vă binecuvânteze Dumnezeu!